Acest podcast îți este oferit de restaurantul vegan Vegasmo Brașov și holistica.ro, pentru că lucrurile bune și autentice merg perfect împreună. După aia am vorbit despre Carpații, epicentrul civilizației. România, vatra vechii Europei, și vă spun și finalizez că eu susțin că aici în zona Daciei, în zona vechii Daci, în zona Carpato-Dunăreana balcanică, pentru că include tot arealul ăsta, este matca Europei. Deci nu regret că spun lucrul ăsta, este matca Europei, dragi români. România este matca Europei. De aici au roit popoarele. Vorbim de migrațiile indo-europene de acum peste 4.000 de ani. Vitamina C. Emisiune radio, blog și podcast cu vitamine pentru conștiință. Ca să creștem în ființă. Cu Ionuț Costin. Aș spune că în sfârșit am reușit să fac rost de invitatul de astăzi de, cred că, câteva luni bune, dacă nu chiar aproape un an. Îmi doream foarte mult să realizez emisiunea asta. Aș spune, domnul profesor, domnul doctor Vicu Merlan este alături de mine. Bine ai venit, Vicu, la Vitamina C. Bună ziua, mulțumesc frumos pentru invitație, mă bucur că sunt aici. Chiar îmi place Brașovul, să știți. E așa un oraș de suflet și chiar mă bucur că m-ai invitat. Mulțumesc. Te înțeleg perfect, și mie îmi place Brașovul, de asta am rămas în el. O să spun câteva cuvinte despre tine, pentru că, din punctul meu de vedere, așa, e uluitor ceea ce ai reușit să faci până acum. Fii atent de ce. Bun, Vicu Merlan este profesor de istorie, arheolog expert, doctor în istorie, specializare arheologie preistorică. Corect. Adică de atunci de când era fratele Codru cu românul. De fapt era, cred că, mai mult decât cu dacul. Era cu Vorbind de paleolitic până în zona dacilor. Deci cam asta e perioada de, să zici, arealul pe care îl acopăr ca parte științifică, să spunem așa. Asta mi-a plăcut foarte mult, dar în momentul când găsesc într-un sit arheologic mai multe nivele, n-am voie să le ignor. De exemplu, dacă încep o săpătură, nu pot să trec peste partea medievală, că asta este cea mai apropiată de noi, și merg până jos, la nivelele inferioare, unde dau de paleolitic, să spunem, dacă există așa ceva în zona respectivă. Dar am găsit și situri cu suprapuneri, cu nivele extraordinare, care m-au dus până la 2-3 metri adâncime, depinde. De tip tel, de exemplu, de o suprapunere excepțională. Cam așa e cu Vicu. Asta am constatat și eu cu drag. Ești atât de pasionat de ceea ce faci, încât trebuie doar așa, parcă o pală de vânt să zgândere sub. Când de fapt dita mai focul în tine, dar un pic așa să zgândere subiectul, că deja de acolo, cum s-ar zice, mingea este în terenul tău. Am să continui acum despre tine. Deci efectuezi săpături arheologice din anul 1995 în peste 10 situri arheologice. Da, corect. E corect ceea ce zic? Da. Ești descoperitorul zeițelor de la Isaia din județul Iași. Nu zic aici mai departe, pentru că, uite, cu asta o să începem. Continui. Perfect. Mi-ați aruncat mingea la fileu. La fileu. Autor a 18 cărți de specialitate, și aici cred că o să ne întoarcem repejor. Câteva sunt aici, și reviste și toate cele. Da. Cea mai reprezentativă fiind Dacia ezoterică, e chestiunea asta care e aici în fața mea. Cam atât de groasă e. Asta se vede la cameră, pe radio nu se vede, o să se audă care cam... Chiar ai măsurat? Ai măsurat-o ce înălțime are, ce grosime are pagina? Asta chiar nu, dar am măsurat-o în pagini, în jur de 1000 de pagini. 1000 de pagini care sunt distribuite în 2 volume. Adică așa, aproape cam, nu chiar cât ați face o șchioapă, dar cam atât de groasă e cartea. Cea mai reprezentativă fiind Dacia ezoterică, unde este o muncă de 25 de ani în teren și la arhive. E corect ceea ce spun? Da. Coordonator și responsabil pe șantiere arheologice din Moldova, Iași și Vaslui din anul 2004, fondator și redactor al revistelor Lohanul, care este un magazin cultural științific, Vega, revistă de astronomie. Corect. Și Stejarul, revistă de medicină naturistă. Da, le îmbin pe toate, să știți, îmi plac. Adică ceea ce am făcut-o chiar din tot sufletul, să știți. Adică dacă m-am ancorat spre partea de medicină naturistă, că tot vorbeați de Stejarul, asta pentru că sunt și un culegător de plante medicinale, nu neapărat vraci, dar un culegător de plante medicinale, dar și un practicant, în sensul că le și folosesc.
Adică nu numai le culeg să le arunc undeva acolo, nu, chiar le folosesc și mai ales sub formă de pulberi sublingual, pentru că e efectul mult mai mare. Iar la partea de astronomie, că tot m-ați provocat cu Vega, da, îmi place, pentru că ați spus că partea de istorie, dar eu sunt și profesor de geografie și mi-a plăcut foarte mult și geografia, iar pe această latură am mers și cu astronomia și cu, să zicem, paleontologia, geologia, deci sunt, să spunem, domenii care chiar mă preocupă și îmi plac. Iar ele sunt cumva corelate, adică dacă mergi într-un sit arheologic, nu vorbim neapărat de artefactele care le găsim acolo, vorbim de o stratigrafie, de o pedologie, vorbim de, de fosile. Stratigrafie? Stratigrafie ne referim la straturi. Exact, da, de depuneri succesive, adică an de an se depune prin litogeneza solului, a plantelor, se depune sol. Și asta înseamnă mii de ani. De multe ori artefactele sunt sigilate în pământ, deci practic vorbim de o sigilare naturală și le găsim, de asta găsim pictura intactă din cultura Cuteni de 6.000 de ani, intactă, deci pentru că nu a ajuns până la nivelul respectiv, un metru jumătate, n-a ajuns apa și le rămân acolo sigilate, ca și cum le pune într-un vid, într-o cutie vidată și rămân, nu le afectează nimic. Doar omul, că atunci când le scoate și le aduce la suprafață. Omul de obicei cam afectează cam tot ce prinde. Păi, într-un fel, aș spune, eu tot timpul spun asta, că mie îmi place enorm de mult și întotdeauna urmăresc în fiecare ediție de Vitamina C să aduc în studio trăitori. Oameni care efectiv trăiesc cu adevărat lucrul pe care îl desfășoară. Cred că nu poți să fii un bun arheolog, să zic așa, pentru că arheologia te duce înapoi, nu? Te reconectează cu trecutul, corect. Din ce în ce mai îndepărtat, cu putință. Ionuț, în momentul... Dar știi, scuză-mă, mă gândesc că, vezi, nu poți să te conectezi cumva cu trecutul ăsta, doar așa, folosind pensule sau, toate ustensilele pe care voi le folosiți în arheologie, dacă nu te conectezi și cu spiritul de atunci, dacă nu te conectezi și cu conectarea, te conectezi cu conectarea pe care ei o aveau în vremurile acelea cu natura, cu ritmurile naturii, cu astrologia, cu astronomia, cu plantele de leac, cu absolut toate lucrurile, care atunci le găseai așa cumva într-o sinergie. Da. Ai dreptate că într-adevăr există un principiu sinergic, dar nu mai mult decât atât, e și un principiu al rezonanței, că tot vorbeam de rezonanță. De ce? Pentru că chiar și arheologii care nu recunosc lucrul ăsta, că există o anumită, să spunem, apropiere, empatie, să zicem, cu trecutul. Să spunem între ghilimele empatie. Pentru că în momentul când începi să dezvelești niște artefacte din sol, fără să vrei, numai atingându-le, numai privindu-le, intri în rezonanță cu ele, cu energia acelor timpuri. Eu am sesizat. Și vă spun fără menajamente, eu am avut și trăiri extraordinare în momentul când am găsit acel tezaur de statuete la Isaia, că tot a spus că vrea să vorbim despre ea. Deci acel tezaur statuar care reprezintă practic o trusă a unui vraci, prin care se ipostazează 21 de statuete ale Marei Zeițe. În momentul când am început să scriu o carte despre aceste zeițe și am început să le cercetez îndeaproape, s-a petrecut ceva cu mine. Deci vă spun cu toată sinceritatea. Și eu cred că cu fiecare arheolog trece prin acest moment, începând de la plăcerea de a descoperi, începând de la a le atinge, a le descrie. Toate aceste aspecte ne duc la artefacte respective, ne duc în trecut. Și vă spuneam că în momentul când descriam acele statuete, mă transpuneam și vedeam lucrurile din jurul meu cu alți ochi. Frumosul se manifesta prin acea geometrie sacră, prin acea numerologie sacră care exista în acel tezaur și parcă mi-a alchimizat și mie mentalul. Trăiam acele stări, mergeam de exemplu pe stradă și vedeam oamenii altfel, mult mai buni, nu mai vedeam răutatea care există de multe ori, nu mai vedeam
să spunem, urâtul. Deci vedeam în fiecare om, în fiecare femeie, vedeam cum se transpune energia acea feminină, acea frumusețe feminină, acel număr de aur care există în fiecare om, în tipologia lui, în structura lui, în morfologia lui. Și nu știu, dar din acel moment m-am regăsit într-un alt om. Adică trebuie să recunosc că m-a stimat foarte mult. Și poate că e greu să se sesizeze așa din afară, dar fiecare trăiește, are anumite trăiri interioare și le vede altfel. Când ești în natură, frumusețe din natură, iarăși o poți descrie altfel. Până atunci erau, să zicem, o floare, era o banală floare și atât. E din acel moment am văzut altfel frumusețe din natură, vântul, copaci, tot ce era în jurul meu îmi transmitea o anumită energie pozitivă, o energie care mă mă ducea dincolo de timp și recunosc că într-adevăr mi-a făcut niște mutații, să spunem, în genom atât de profunde încât trăiesc cu alți ochi, sau da, să spunem că trăiesc, văd cu alți ochi natura din jurul meu și oamenii chiar din jurul meu. Te-am lăsat să faci descrierea asta a trăirii așa pe care o ai în zona asta practicând arheologia, deși cred că e ultra impropriu spus practicând arheologia, pentru ca oamenii să vadă cumva cum trăiește un trăitor. Special fac repetițiile astea ca să se accentueze anumite lucruri. Prin faptul că, de fapt, spune puțin, în zona asta arheologiei, plouă cu fonduri peste voi? Vine statul și zice, domnul Vicu, vă rog frumos, lăsați toate plasele, luați-le pe ale noastre. Cu fonduri vi le-am adus ca să aflăm și noi un pic ce cu România, de unde vine, de unde ne tragem, care sunt valorile noastre. Domnul Ionuț, lucrurile sunt cam așa, tragice, dar adevărate. Sunt de aproape 30 de ani. Fac săpături arheologice. N-am primit un leu de la statul român, cu toată sinceritatea. Am mers din poartă în poartă, am cerșit de la sponsor la sponsor, am găsit înțelegere, nu întotdeauna, dar am găsit. Și de ani de zile găsesc în continuare, pentru că sunt și oameni cu suflet, sunt și oameni care deschiși la valorile culturale. Și în felul acesta am găsit și înțelegere și am putut face săpături. Plus, în ultima vreme, sunt și mulți voluntari, adică oameni care îți pasionează istorie, oameni care vor să-și cunoască rădăcinile, ancorile subtile ale neamului românesc și au venit acum 2 ani de la la Turnul Severin. De la Iași am foarte mulți, din județul Vaslui, chiar și din Botoșani, Suceava. Și vin oameni pasionați. Asta este partea bună, să zic așa. Dar uiteam că, într-un fel, parcă este ironia sorții, că statul român nu dă nici măcar un leu. Nu există moneda aia de un leu, dar nu dă o monedă, nu dă nimic, pentru că probabil s-o fi gândit că lasă, că domnul Vicu este plătit de strămoșii noștri prin ceea ce dezgroapă el din drahmele sau ce erau. Nu, mai mult glumesc aici. Da. Știi de ce? Că vreau să cumva să punctez faptul ăsta că aici este vorba de o pasiune pură. Adică, efectiv, exact. o chintesență de pasiune și pot să o conectez și cu o iubire foarte mare față de neamul ăsta și de plaiurile astea pe care trăim? Probabil am început, nu realizam lucrul ăsta. Încet, încet s-a transmis, s-a mărit această intensitate a dorinței de a îți cunoaște mai bine rădăcinile de neam. Și în momentul când, cum spuneam și la început, începi să faci aceste descoperiri, să pui mâna peste cele cioburi, să le descrii, să le simți cu toată ființa, se deschide altceva în ființa noastră și cu siguranță vedem lucrurile altfel. Dar revenim la ce spuneați cu fondurile și toate acestea. Nu, a fost foarte, dimpotrivă. Nu știu dacă vorbim de stat român sau de persoane răuvoitoare sau nu știu cum să le mai zic. Dar haideți să vă dau un exemplu. Ori că așa a fost, am avut un ghinion, ori în momentul când am găsit acest tezaur în octombrie, gândiți-vă, în decembrie am fost dat afară la Muzeul din Huș. Da, ca să vedeți. Ca un premiu. Ca un premiu. Și la acel moment, nu avea o valoare, să spunem, în metal prețios, nu avea o valoare
de altă natură. Aveau valoare intrinsecă, deci aveau valoare istorică acel tezaur. Cineva spunea că, dom'le, la nivelul anului 1998, când l-am descoperit, valoarea în jur de 3 miliarde de lei, la valoarea respectivă atunci. N-am primit un leu, n-am primit nici recunoaștere, ci din potrivă am fost dat afară din muzeu. De ce? Culmea. Nu știu, să nu dau nume, dar acolo era un primar, profesor de istorie, culmea, tocmai el așa, și mai aveam și directoarea care nu agrea, culmea, mi-era dragă, era o femeie extraordinară, dar nu agrea, avea și o descoperire excepțională și vorbim aici de o diademă princiară la Bunești Averești, aproape 1 kilogram de aur, o diademă frumoasă, unicat, și probabil nu își dorea eclipsarea ei prin ce găsisem eu. Și mai ales era un puștan, abia venise de pe băncile facultății, un copilaș acolo, să spunem, și nu agrea ideea ca recunosc că eu am avut noroc, pentru că acel tezaur de la Isaia este un unicat, dar mai sunt doar 2 tezaure relativ, să spunem, apropiate ca conținut și formă. Deci asta vorbim vreau de un pic poduri. să intrăm și de ce este atât de important tezaurul ăsta de la Isaia pe care ați Pentru descoperit? că e o trusă unui vraci, șaman, vraci, așa, în care, ce descoperim? Descoperim 21 de statuete, deci vorbim de numerologia sacră, care reprezenta fațete ale mărezițe, niciuna nu era la fel, toate erau din lutars, de tip teracot, adică foarte, foarte bine arse la o temperatură peste 1000 de grade Celsius. Apoi 21 de conuri, adică reprezentarea masculină, falsuri, reprezentarea arhetipală al Dumnezeu Tatăl ca o contraparte a celor zeițe. De asemenea, am mai găsit 13 tronuri pe care erau așezate 13 din cele, 21 de zeiți, 13 erau așezate pe acele tronuri, adică 13 în tarot înseamnă, este echivalentul inițierii, deci probabil acele aspecte erau în corelație cu divinația inițiatoare. După aia, mai erau încă 42 de gen mărgele de tip cariopsă, un simbol al ioniului universal, adică al matricei care dă naștere întregului univers. Aici nu vorbim de vulgaritate, nu vorbim de falusuri, nu vorbim de simboluri. Deci întregul tezaur statuar, deci l-am numit tezaur statuar și așa, această trusă magică, era reprezentată de multe elemente inițiatice. Gândiți-vă că am scris o carte, Misterul zeiților la Isaia. Deci acest tezaur mi-a dat, valoarea care să ducă la a scrie o carte despre acele mituri și, bineînțeles, într-un studiu a ceea ce a scris Iliade, a ceea ce a scris și alți autori despre acele, sau despre, zeiții asemănătoare. Plus că în acest tezaur, în primul rând vorbesc de geometrie sacră și am găsit zeițele cu steatopigie, adică lățimea bazinului, în proporția divină, o să eventual... Scuze că te întreb. Da. Mă gândesc că e atât de interesant. E vorba despre niște zeițe, niște artefacte de acum 7200 de ani. Da, exact. Deci acum 7200 de ani. Da. Cu 5200 de ani înainte de aproape 5200 de ani înainte de Hristos. Vorbim despre numerologie sacră, corect, despre geometrie sacră, despre numărul de aur, perfect, acum 7200 de ani. Așa este. Și noi a rămas. Sincer, nu mi-am dat seama. Putem să spunem celor care ne urmăresc, poate nu știu despre ce e vorba cu proporția de aur, cu numărul de aur. Da, e vorba de acel acea proporție pe care o întâlnim în tot ceea ce este frumos în natură, tot ceea ce este frumos în artă. Gândiți-vă, mari maestri ai Veneției, ai bisericilor gotice, ai bisericilor ortodoxe, toți inițiații vremurilor cunoșteau această proporție și nu construiau la întâmplare. Deci, pentru că nu își avea rostul să construiască la întâmplare. Aceste artefacte, acele monumente arhitectonice trebuia să transmită ceva. Deci frumusețea se pretează
foarte mult la această proporție divină. Deci proporția divină o întâlnim în natură, gândiți-vă la flori, la orice din jurul nostru, tot ceea ce este frumos se încadrează în proporție divină. Deci fără acest fi, nu există frumusețe în natură, nu există un univers perfect. Gândiți-vă, legile universului se manifestă într-o definiție, să spunem așa, perfectă. Această definiție perfectă înseamnă fiu. M-ați întrebat, eu nu știau. Poate că cine știe. Eu cred că mai degrabă avea o asceză riguroasă, pentru că am găsit, de exemplu, vase de tip ofrandă, de tip ascos pentru anumite zeități. Am găsit și anumite semințe și anumite chestii care prin determinare se pare că ar fi fost anumite esențe din uleiuri volatile. Deci e clar că atât prin interiorul plantelor, dar mai ales pentru o asceză, pentru un post riguros, pentru cine știe, oricum există o asceză riguroasă, aveau acces la anumite misterii macrocosmice. Se știe clar. Gândiți-vă la spiritualitatea ortodoxă, nu? Deci mari sfinți, cum au ajuns prin asceză, cum au ajuns să ajungă să cunoască, să fie, să zicem, clar văzători. Și să aibă stări modificate de conștiință. Exact. Cum? Printr-o asceză. Eu cred că fiecare dintre noi are potențial acest dar, numai că această asceză nu vine la pachet, adică pur și simplu trebuie să te ții de ea, adică să ții un post, în ceea ce faci. Da, sigur că da. Iar ei aveau o credință, aveau o religiozitate extraordinară, adică toate elementele pe care le-am descoperit în siturile arheologice pe care le-am făcut, toate au amprenta spiritualității de atunci. Deci nimic nu-i făcut la întâmplare. Chiar și unelteri, chiar și câmpul. Deci plugul este în analogie cu aspectul masculin, solul, pământul, în analogie cu pământul, cu fertilitatea zeițelor și așa mai departe. Adică nimic nu era întâmplător. Ei trăiau într-o adevărată spiritualitate, adică ei erau legați, ancorați de divinitate la maxim. Noi trebuie să recunoaștem, am pierdut foarte mult. Adică noi acum materialitatea ne-a smuls foarte mult din ancestral, din divin. Ne-a dus spre materialism, spre acest clei al manifestării, ne trage din ce în ce mai mult, chiar dacă îmi spune că suntem evoluați, că avem tehnologie, că vorbim la microfoane, că avem radiouri, da, e de adevărat, dar nu aveam ce aveau ei. Ați spus de unde cunoșteau. Hei, uitați, poate nu toți membri acelei comunități, dar erau acele persoane speciale, cei vraci, cei șamani ai timpului, care, vedeți, cunoșteau mult mai mult decât cunoaștem noi. Iar comunitatea urma. Exact. De fapt, ce spuneam este că ei reușeau să găsească urzeala asta care este în spatele tuturor lucrurilor și să înscrie, să spun așa, într-o coerență uimitoare tot felul de elemente pe care noi acum le vedem disparate și care nu au nicio legătură una cu alta, ba din contră se mai fac și glume și tot felul de lucruri care să te îndepărteze. Unii mai punem, gândiți-vă la simbolurile, legendele și tradițiile neamului românesc. Haideți să o luăm așa, din aproape în aproape. Aici vreau să ajung și oricum în câteva secunde o să luăm o mică pauză. Primul lucru, mă gândeam să facem un pic de lumină în treaba asta cu suntem sau nu suntem urmașii Romei? Sau... Îmi place. Asta îmi place. Numai că întotdeauna am și... aici sau asta este o emisiune în sine. Colegii mei pe faza asta foarte mult. Da, eu le demonstrez științific. Eram sigur că o să fie așa o reacție în emisiune. Cu Vicur n-am discutat niște întrebări și i-am promis că o să aibă o foarte mare surpriză o întrebare surpriză la început și am mai păstrat încă una la fel de ceva mai contundentă către final, acolo va fi spontaneitatea spuma. E ce mai bună, să știți. Exact. Da, asta dă valoare. Acolo se vede discuție. Specialistul. Și uite așa, prințul tras printr-un inelescu a luat-o de soție pe prințesa trasă printr-o inelească și au trăit fericiți până la adânci bătrâneți. Tinereți. Nu lăsa centimetri de puși pe temiri unde să-ți știrbească povestea de iubire. Alege Kilominus, un program de slăbit eficient, lansat de restaurantul vegan Vegasmo Brașov. Savurezi toată săptămâna un meniu delicios de maxim 1300 de kilocalorii pe zi, gândit pentru întreaga zi. Ai doar ingrediente naturale, fără zahăr, ingrediente de
origine animală sau orice fel de alte compromisuri alimentare. Abonează-te online pe vegasmo.ro la 07 555 44 555 sau vino pe Hirscher 7. Vegasmo, din drag de oameni. Vitamina C cu Ionuț Costin. Grea viața fără ea. Am aruncat așa o mică mănușă înainte, acum lumea probabil că o să zică, da, sigur, a luat o pauză, au ascultat o melodie, s-au vorbit între ei. Noi între timp am vorbit de trovanți, dar revenim și la lucrul ăsta. Am promis că mergem pe prima întrebare, care e foarte spinoasă de felul ei, și eu când am văzut-o prima oară am zis, hai domne, oricare dintre aceste două întrebări, mă refer la prima de acum și cea care va fi ultima, mie mi-a forțat foarte mult limita înțelegerii mele din momentul respectiv când le-am auzit. Deci cum e? Sunt cu specialistul în studio? Suntem sau nu suntem urmașii Romei? Prima dată când am auzit de acest subiect, eram student prin anul 4, mai aveam un coleg care susținea ideea asta. Nu am crezut fi noi așa speciali că am avea noi chiar o valoare chiar atât de mare pentru zona noastră. În domeniul arheologiei mi-am dat seama că chiar aici în zona noastră, a României, și atenție, nu o spun cu a ne lăuda neamul. Este și nu este chiar matca Europei. Și Nu nu spun este a o lumii, dar a părerologie. Europei este sigur. Deci De aici, ce? în zona României, este Da. matca Europei. Exact. Și acum argumentez. Cum? Și nu argumentez pe baza autorilor români. Nu o spun eu, o spun autorii străini. Vine Maria Gimbutas, un arheolog de origine lituaniană, dar americană, și vine face studii în România. Și se pare ceva foarte curios. Zice, băi, o ceramică extraordinar frumoasă. Ia să vedem, unde mai găsim ceramică de genul ăsta? Vorbim de câteva mii de ani. Cultura Cucuteni, Precucuteni, Turda, Șamagia. Și merge și în Ungaria, găsește și în Bulgaria, găsește și în jurul nostru. Merge mai departe și mai găsește. Și suprapune. Păi ia să vedem cine acum 4000 de ani locuiau acest teritoriu. Dacii, să spunem, strămoșii dacilor, cultura pelagică, să spunem așa cum se... Și atunci am zis, păi stai un pic, păi vorbim, păi ungurii, unde erau ungurii acum câteva mii de ani în urmă? Unde erau neamurile slave acum câteva mii de ani? Nu erau aici, da? Cine erau? Erau daci. Domnul Ionuț, vorbim de statornicie și continuitate. Eu vorbesc de acum ca arheolog din punctul meu de vedere. Deci eu acolo la Huș calc la fiecare metru pătrat pe vestigiile înaintașilor mei. Vin până în astăzi. De ce? Pentru că atunci când fac săpături, eu, cum ați întrebat la început, mi-ați spus da, e vorba de dață. Nu, eu găsesc de la paleolitic până astăzi, nu găsesc și vreau, nu vreau, că sunt specialist pe preistorie, vreau, nu vreau, trebuie să fiu specialist și pe medievale, vreau să fiu specialist și pe traci, pe cultura nouă, pe Hallstatt, pe toate culturile, pentru că ce este în zona respectivă. Să vă dau un exemplu, dacă vreți să ajung la cultura Cucuteni, care înseamnă un metru jumătate, 2 metri adâncime, nu trebuie să ignor nivelele superioare. Încep cu partea de... Să vă dau un exemplu, la Crețești, lângă Huși, acolo, la mine. La partea superioară, partea contemporană, vestigii în timpul CAP-ului, gropi din Timbiceau, cu vărării, cu ferării, cu așa. Merg mai jos, găsesc daci, găsesc o așezare deschisă dacică. Tot în același loc, merg mai jos și dau de Hallstatt, prima epoca felul, să spunem, da? De traci. Ce găsesc acolo? Găsesc o necropolă traci, un cimitir. Am găsit unul frumos, un șaman cu un pandantism în broz, mă rog, nu intru în detalii. Merg mai jos și dau de cultura Cucuteni. Foarte interesant. Nu sunt atinse vestigiile de cei dinaintea lor. Să spunem, cei din cultura nouă, deci la sfârșitul epocii bronzului, tracii, vorbim de traci, își aveau carii de mormântare în Humația. Da? Cum o facem noi astăzi, numai că era invers, adică cu capul spre răsărit și picioarele spre apus. Noi avem cumva invers. După aia, avem, sau invers, mă scuzați, capul spre răsărit și picioarele spre apus. Așa că m-am gândit și am făcut corelația. După aia, în momentul când făceau această groapă de inhumație și ajungea la vestigiile cucuteniene, adică dădeau de o locuință cucuteniană, care era un chirpic cumva năruit acolo și amprentat de timp prin
procese de Poate litogeneză. că e greu să se sesizeze așa din afară. Nu mai se poate mai dar jos. Avea un cult al strămoșilor, își respectau strămoșii. Exista legenda că dacă vor... Era un tabu pentru ei. Dacă distrugeau acele vestigii, erau blestemați. Puteau să fie atinși de toate ceva. plasele, Adică luați-le puteau pe ale să noastre. pățească ceva, să zicem. Da? Și atunci nu mergem mai departe. Același lucru l-am observat și la alte culturi. Deci exista un respect, ceea ce astăzi nu mai există respectul ăsta, clar. Dar exista un respect al strămoșilor. Deci un cult al strămoșilor, clar. Mergem mai jos, dăm de aflăm și noi un pic cei cu România. Mergem mai jos, dăm de paleolitic. Gândiți-vă câteva strate foarte frumoase, foarte interesante. că într-un fel parcă este ironia sorții, că statul român... Printre primele sate, așa cum vorbim de Lepenski Vir în Serbia, spun colegii noștri că e vorba de cele mai vechi state din Europa. Deci vorbim de primele colibe așezate pe malul Dunării. Dar nu numai acolo, găsim și spre zona noastră, e drept, la vreo, să spunem, la vreo 500-700 de ani mai târziu. Da, vedeți, în timpurii. Am găsit lângă Huși, iarăși, într-un alt sit la Armășeni, bordei din cultura Starcevo-Criș. Mergem la peste 8 milenii în urmă. Deci vorbim de statornicie și continuitate. Deci la 100 de metri de sit avem sat. Deci oamenii și n-au plecat de acolo. Că s-a mutat, v-am spus, și din diverse motive. Poate că a fost o boală, un incendiu sau știu eu, asta e altceva. Dar la fiecare, am făcut așa o statistică, la fiecare kilometru pătrat găsesc un sit arheologic. Și vă spun, cam asta e situația. Adică asta e. Și peste tot în România. Să zicem mai puțin în zona montană, unde condițiile de climă sunt altele. Da, cumva... Și aici la Brașov, să nu vă închipuiți că sunt lucrurile altfel. Nu. Deci nici nu vă... Deci călcăm pe vestigii la tot pasul. La tot condiții. În țara Bârsei, aici, la dumneavoastră, sunt condiții din cele mai vechi, chiar din paleolitic s-au găsit vestigii aici, în zona Brașov. Cumva îmi construiam, să zic așa, în conștiință o imagine a bogăției României. A cât de bogată poate să fie țara asta, și aici nu mă refer la, nu știu, la aur, la diadema de 1 kilogram de aur sau la coiful celebru deja furat de nu știu câte kilograme de aur și lucruri de genul ăsta, pentru că evident nu aici este valoare. Sunt și ele valoroase, evident, dar nu aici este vorba, ci la valoarea pe care o avem aici sub picioarele noastre. Exact, ne învârtim prin ea, nu știu, colindăm, ne mișcăm, ne trăim viața în niște valori de care nu suntem conștienți. Și mai devreme când am pus întrebarea asta, dacă suntem sau nu suntem urmașii Romei, și am văzut cumva răspunsul tău, că spune că eram student și nu credeam eu că suntem nu știu ce. Acum, dacă îmi permiteți să revin la întrebare. Da. Cam așa se pare că ne-am educat noi ca și popor. Da. Și aici știu că zic un lucru mare, dar să nu credem că suntem, nu știu ce, că avem vreo valoare, că suntem exact din contră. Tot ne auzim, ne aud urechile că suntem la coada Europei, că nu facem, că nu dregem, că nu suntem buni, ce nu e deloc așa. Probabil sunt doar vorbe aruncate așa pentru a ne de denigra dintr-un motiv, cu siguranță, politic, nu pot să-i spun altfel, nu. Adică felul în care, și aici sunt curios dacă îmi confirm cumva percepția despre poporul ăsta, pur și simplu, eu îl percep ca pe un, n-aș spune ca pe un elefant, ca pe un dita mai titanul, nu știu, mastodont, cred că e puțin spus, care stă așa pe labe, cu capul așa pe labe, cu o mină tristă și plânge de ce nu e și el măcar un șoricel. Ionuț, lucrurile sunt așa. Poporul ăsta nu a atacat decât s-a apărat. Spuneam, a avut Burebista niște incursiuni, dar tot pentru a-și strânge neamul, a-l strânge la oaltă, așa, a-l aduna cumva. Neamul ăsta s-a apărat de lungul timpului. Că au venit unii, că au pătrunși, că s-au așezat. Suntem un neam blând Dar aici există un paradox la români. Avem o bunătate, o mărinimie extraordinară. Suntem unul, să spunem, din cei mai bune popoare, în același timp o ură extraordinară. Ne mâncăm, unde te duci dacă sunt 3 români, 2 se ceartă între ei. Ca să țină balanța, în echilibru, cred că. E ceva în genomul ăsta al neamului românesc, e ceva care este un antagonism. Ură și de o bunătate extraordinară. Dar cred că probabil că sunt două capete, să zic așa, două forme ale
pasionalității astea pe care o găsești în poporul ăsta. Spui că mie mi se pare acum că a ajuns să fie, eu uneori spun că parcă n-are nici măcar o vertebră în el, că uite, se petrec tot felul de lucruri și lumea asta așa e, care alte popoare în jur sar de 10 cozi pentru lucruri mult mai mici prin care trecem noi, dar trecem peste ca să nu fim luați că instigăm populația. Corect. Vezi, nu știu, stai și te gândești așa de cât de bătrân, de plin, de înțelepciune totuși este poporul ăsta, deși, cum spuneai tu, eu vedeam când veneau oameni la artiști sau impresarii lor la Cerbul de Aur, când se făcea în Piața Sfatului în Brașov, și toți, îi luam la interviuri în radio, vorbeam cu toți, veneau prin toate statele participante și toți, fără măcar o excepție, spuneau, dom'le, dar cât de primitori sunteți voi ca și popor, ce frumoși sunt oamenii, ce ne fac așa să ne simțim bine. Eu vibrați la nivel de inimă, să știi, și asta transmite, că tot vorbim de artefacte și vestigii și de rezonanță. Asta transmite pământul ăsta. Pământul ăsta transmite o vibrație a iubirii, o vibrație a bunătății. V-am zis, există și antipodul, dar asta sunt puțini. Sunt doar oportuniști aia care își văd de treburile lor. Ați vorbit de bătrânețea acestui neam. Știți că există pe Valea Dunării, undeva aproape de porțile Orșova, sat bătrân. Așa se numește satul, sat bătrân. Da, deci am rămas uimit, sat bătrân. Deci nu, ce denumire e asta, sat bătrân? Păi asta arată că e un sat chiar bătrân, de milenii. Deci oamenii așezați acolo, adică oamenii poate... Deci îi găsești acolo de milenii. După aia, revenim la ce am început cu Maria din Butas. Ei, dar mai sunt și alți arheologi. Sunt Marco Merlini, un italian care vine și vorbește de scrierea danubiană, că tot vorbeam de scrierea. Aici la Isaia, pe lângă, nu am găsit numai tezaurul, am găsit și alte artefacte, la fel de valoroase. Am găsit tablete din Lutars cu scriere străveche, cu 1200 de ani mai vechi decât Sumerul. Ionuț, mai vechi decât Sumerul. Mai găsim la Tărtăria. Cu doar 1200 de ani. Da, Caranovu, în Bulgaria. Găsim la Târpești. Găsim peste tot. Numai că nu s-au valorificat. Colegii noștri nu au avut curaj să spună. Sunt o mulțime de arheologi, le-au strâns și au zis simboluri pictografice, încercări scriptice, încercări incipiente de scriere. Nimeni n-a avut curaj. Mi-aduc aminte de profesorul meu de doctorat de la Iași, domnul regretatul Nicolae Ursulescu. Mi-a zis, e cam curajos să spune că avem scriere, deși găsiți tablete din Lutar, tipiracodul cu simboluri pictografice, tot. Deci, contemporane cu cele de la Tărtăria, cu cele de la Târpești. Și a zis, hai să nu, că o să ne sară colegii în cap. Și am zis, dom'le, dar lăsați-mă pe mine, eu sunt mai tânăr, mie n-au ce să, dumneavoastră aveți scriere, mie ce o să facă? Și așa, sunt tânăr, asta e. Și treaba. Și am început să scriu despre scrierea danubiană, despre scrierea carpato-danubiano-balcanică, așa am zis. Și după ce a început și dumnealui să scrie încet, o scriere arhaică și am văzut și colegi din Transilvania și de la Sibiu și de la Cluj, că au început să scrie. A venit Marco Merlini, un arheolog din Italia, am luat legătura cu el și el a făcut un studiu extraordinar. S-a dus la Tărtăria, a luat o probă din acea tăbliță, că toți arheologii noi spuneau, doamne, da, e o scrie într-adevăr, o chestie, dar nu-i de la noi. Cine știe? E venit din Sumer, din Mesopotamia, de acolo, da. Și Marco Merlini are curajul, ia probă și duce și face cu radiocarbon, face determinări mineralogice și ce constată? Și din solul de la Tărtăria și constată că e vorba de același sol. Lutul respectiv, ars, era din același loc. Și atunci cade ideea că ele sunt venite. Păi unde mai punem la Isaia? Adică nu le-a adus cineva, ci ele sunt făcute acolo, pur și simplu. Avem la Isaia, unde am găsit aici, dacă o să puneți imaginile, când o să... Aveți un ascos, un văsuleț de tip ofrandă, așa. Ascosurile astea, în general, sunt de proveniența, între ghilimele, din Sumer, din zona Orientului, dar
noi le avem de acolo, ele sunt de acolo, ele sunt frământate din acel pământ al locului. Că am dus probe în Germania și am văzut și noi, le-am dat cu radiocarbon, le-am dat și mineralogic și am văzut că sunt de acolo. Și nu mai putem spune că sunt din import. Nu vorbim de mii de kilometri de import, nu. O altă chestie foarte interesantă, vorbeam de cele 3 tezauri din lume, de tipul celui de la Isaia. Deci avem la Sabadinovka, în Ucraina, la Isaia, Balta Popii și la Poduri, județul Bacău. Deci avem 3 tezaure. Deci aceste tezauri sunt unicate în lume. Aceste tezaure, nu că n-ar fi mai existat, probabil fiecare sit, dar în general, după ce se săvârșea un ritual, exista obiceiul, și nu întâmplător, ca aceste zeități să fie decapitate, distruse și apoi aruncate într-un grop de fundare. Deci când făceau o locuință, făceau o groapă de fundare, așa spunem noi, și aruncau toate resturile, dar și aceste zeițe pentru a proteja casa. Se mai punea eventual și un bucraniu, un craniu de un animal puternic, urs, știu eu, zimbru sau bour, pentru a proteja casa. Ca astea să fie fundamentul, temelia casei. Exact, erau taburi ale locului. Și aceste artefacte, să spunem așa, sfințite, nu? Ca artefacte divinitorii, da? Aceste artefacte aveau rolul și de a proteja locul respectiv, locuințele respective. Dar vă spunea că le distrugeau. De ce? Pentru că exista posibilitatea ca acestea să fie refolosite în rău, în sens malefic, un gen de magie neagră. Pentru că s-au găsit foarte, foarte puțin în mediul cucutenian și precucutenian și și chiar Gumelnița, Turda. Deci găsim aceste de statuete de teracotă, le găsim cumva în marea majoritate, cred că în proporție de 95% distruse. Deci rar când găsești, probabil ori ascunse, ori pierdute, când sunt întregi. Deci foarte puține, foarte puține. Și marea majoritate, iarăși peste 80% sunt de natură feminină. Deci vedem, și nu vorbim de matriarhat, asta e o poveste mai lungă cu matriarhatul, nu, e vorba de cine dă naștere universul. Mama natură, nu? Aspectul, să spunem, receptiv al universului, nu? Aspectul feminin. Nu o să dea Bine, Dumnezeu Tatăl se manifestă într-o altă formă, într-o formă, să spunem, ocultată. Deci, imanentul și transcendentul. Aici. Transcendentul se ocultează sub forma acelor conuri, falusuri, pe care le găsim și o să le găsiți și în Dacia ezoterică. Deci această poveste, această epopee a zeițului Isaia, le găsim și în Dacia ezoterică, în cartea care va povesti despre ea. Iar în partea manifestată le vedem într-o formă foarte frumoasă, foarte bine proporționată, într-o numerologie foarte strictă. Deci asta mi-arată că nimic nu e întâmplător, că ele sunt cumva controlate între ghilimele, adică puse într-un anumit aspect, într-o anumită ordine firească a universului, ca ele să aibă și efect, să spunem, de natură magică în natură sau în alte aspecte. Da. Deci cam asta ar fi în mare, adică... Deci aici sunt doar câțiva cercetători pe care i-ai enumerat. Eu i-am enumerat, dar sunt foarte mulți. Da. Nu, și Neam, Zimmer, nu mi-aduc aminte acum nume, dar sunt foarte mulți studii care vorbește foarte... Dar în primul rând asta m-a marcat foarte mult. De ce în această zonă a Daciei se găsește această ceramică, acest tip de ceramică? De ce se găsesc aceste artefacte care ne arată o bogăție spirituală extraordinară? Aici se explică și din putere climatică. Acum câteva milenii în urmă, de peste 10.000 de ani, a existat o mică glaciație, Würm, așa se chema. În timpul acelei glaciații, tot nordul, toată partea nordică, în special Scandinavia, a fost ocupată de ghețari. Și în special ca o calotă, exact cum e în Groenlanda, să spunem așa, da? Care venea înainta până la mijlocul Germaniei, în mijlocul Poloniei, până, vedeți, tot nord era. Și nu se punea problema existenței unei civilizații în acea zonă. Clar, climatul nu permitea lucrul ăsta. Dar în schimb la noi exista o zonă foarte bună. Bine, deși era un pic mai răcoare, dar existau, vorbind de civilizații care locuiau în peșteri și după aia chiar pe terasele marilor râuri sau fluvii Dunăre, nu?
Și de asta cercetătorii vorbesc de lepesfiviri, de primul sat, spunem, neolitic din Europa. Dar găsim și pe malul românesc, la Dubova, găsim la Schiera Cladove, deci nu numai acolo. Ele sunt contemporane, numai că probabil au cercetat mai bine, l-au pus în valoare mai bine sârbii. Adică a fost cine a bătut Toba mai tare, ăla a fost mai cunoscut și a fost declarat că da, la noi e. Cam așa, să spunem așa. După aia, haideți să o luăm pe partea altă. Gândiți-vă, Câmpia Dunăreană a fost cumva, iarăși o zonă foarte bine pusă la punct în acea vreme. Păi Dromihete, abia capta la Helis, în Câmpia la Zvestari, în Câmpia Dunăreană, da? Și avem Valea Regilor, unde toți mari regi din antichitate daci au fost îngrupați acolo. Deci găsim Bulgaria, ați văzut ce artefacte au descoperit, ce monumente, ce catacombe superbe au prin zona aia și le-au valorificat foarte bine. La noi siturile, gândiți-vă la Mangalia, sit aproape, să zicem, oarecum asemănător cu cel de la Helis și Vraiște, intră oricine, noroc l-au sigilat cumva, că au pus o ușă ca să nu mai intre cineva și facă nevoile pe acolo. Adică nu știu, mă gândesc așa. De asta mă gândesc că într-un fel și o nepăsare din partea. Nu neapărat, nu există autorităților, auzim nepăsarea autorităților. Nu, domnule, nu. Eu cred că nepăsarea asta e intenționată. De lăsată, intenționat. Opa, de ce zici asta? Pentru că asta am văzut, Ionuț. Deci eu sunt de 30 de ani. Deci eu nu sunt ajutat cu nimic, ba dimpotrivă. Eu am avut percheziții pe acasă, mi s-a făcut percheziții pe acasă să văd dacă am mai găsit, dacă nu cumva am găsit și aur, n-am găsit, dacă nu cumva strâng pe acasă ciocuri, să nu fi uitat vreun alt coif printr-un geamant amponat. Da, n-am avut norocul ăsta, nu, am găsit doar câteva monede din argint într-un sit, așa, niște imitații de romane, așa, de dinari romani, mai bune decât originale. Deci făcea un gen de inflație a Imperiului la acea vreme. Dar mai bune pentru că argintul, să spunem, concentrația argintului era mult mai bună din zona Dacie decât din zona, din alte zone din Abdicea romane. Eu mă gândesc că Doamne, ce conștiință trebuie să ai așa ca și arheolog și cât de mult trebuie să iubești atât ceea ce faci, cât și țara asta, că tu stând acolo cu nasul în comori, efectiv, adică tu până acum ai fi putut să fii latifundiar, să ai, nu știu, mașini de care nu s-a prea auzit și supercaruri. Nu, haideți să ne speculăm. Nu, pentru că e practic ce am găsit. Nu, dar zic în general, adică găsești ceva, uite, 1 kilogram de aur, o diademă. Dar n-am găsit. Nu tu, arheologul X. Nu, dar Ionuț, astea nu sunt ale mele, nici ale colegilor mei. Sunt ale neamului ăsta. Deci găsim un ciop, dacă l-am găsit, trebuie să-l predăm la muzeu, pe bază de proces verbal. Deci totul se predă. Pentru că, practic, nu l-am făcut eu. De această istorie trebuie să beneficieze toți românii, toți urmașii noștri. Deci, toți trebuie să beneficieze. Practic, tu când mergi într-un muzeu și vezi valorile care au găsit acum 100 de ani în urmă, alți colegi de-a noștri sau chiar întâmplătoare, că este descoperirile alea de tezaur, ești mândru, uite, sunt descoperite poate din zona mea sau din România și ești mândru, uite, aveam și noi, uite, ne mândrim cu tezaurul ăsta. De ce să nu se mândrească și alții din urma noastră? Uite, eu mă mândresc cu tezaurul ăsta de statuar, el e un tezaur intrinsec, adică e din lutar, practic ai 5 kg de lut, să spunem așa, poate chiar mai puțin. Niște lutari, dar valoarea în sine, valoarea lui spirituală bate valoarea aurului. Adică tot asta zic, că tu cumva ne arăți sau ne aduci din nou aminte, ne trage așa de mânecă, de genul oamenilor. Hai să ne aducem aminte de faptul că suntem oameni. Hai să ne aducem aminte de faptul că avem o conștiință. Hai să ne aducem aminte de faptul că avem o onestitate în noi la care putem să facem apel, o anumită curățenie interioară. Că vezi, ne-am obișnuit să ne călcăm unii pe alții pe capete în societatea asta actuală. Nu ne-o face altcineva, noi ne-o facem, este produsul nostru. Noi am pus umărul prin tot ceea ce facem zi de zi la tot ceea ce este în jurul nostru. Și tu vii și îmi spui că, uite, fac niște descoperiri, bun, ok, teracotă, intrinsec valoare, cât poate să aibă o teracotă? Cât este probabil și o altă teracotă de care se face o sobă, intrinsec. Dar valoarea respectivă este o valoare foarte mare și aici vine procesul de conștiință al ființei umane. Eu când ți-am spus de faptul că pot exista tentații, tu ai sărit imediat și zici, eu nu cum, nu, stai că e speculație. Pentru că tu în tine nici măcar nu spui problema că ar putea să existe o altă variantă. Dar ar fi minunat să fim cu toți așa.
Nu este momentul în care îmi laud eu invitat în emisiune, cât momentul în care urmăresc să conștientizăm puțin cum ar trebui să fim și faptul că este posibil să fim așa. Și cum ar fi viața dacă am reușit cu toții sau cât mai mulți să avem valorile astea vii în noi. Sunt două aspecte, calitate, cantitate. Calitatea e simbolul și cantitatea sunt restul. Înțelegi? Deci vorbim de simbol. Pe mine m-a fascinat simbolurile. Nu întâmplător am pus aici în carte Dacia Ezotérică și am început cu simbolurile. Deci simbolurile pe care le-am găsit. În simbol este chintesența acestui neam. Uneori când nu poți exprima ceva, faci un semn, un simbol. Și acel simbol, un triunghi, să spunem, un triunghi cu vârful în jos. Dăm un exemplu. Descoperit pe o statuetă de 7000 de ani. Da? Ele reprezintă ioniul, reprezintă matricea din care s-a născut universul. Adică elementul feminin. Exact. Din acea matrice a luat naștere universul. Ăsta este simbolul prin care te raportezi la ceva dincolo de valoarea, dincolo de latura materială. Și uite, este uluitor că tu spui de niște lucruri care sunt descoperite, de exemplu, în zona noastră, să zic, că uite, în zona occidentală, așa îmi place, Da. Ne trebuiesc etichete, delimitări, dar vezi, exact același simbol îl regăsești și în partea asiatică. Deși Așa pe vremea este, aia da. nu aveau Da. Instagram, nu aveau telefoane, nu puteau să-și trimită un mail să zică, bă, băieți, uite ce semn am făcut noi, nu folosiți și voi? de asta, acum, deci e vorba chiar de 3 zile, parcă mi-ai spus așa că m-am întâlnit cu niște chinezi. Mhm. Vin și fac săpături arheologice la noi, pentru că acea cultură Ming al lor este foarte asemănătoare cultura cucuteni, vin în special în Moldova, pentru că e foarte, foarte asemănătoare. Deci cultura Ming este exact. foarte asemănătoare cu cucuteni. Cucuteni, exact. Bine, dar știu, chinezii copiază Da. foarte. Și ce găsim acolo? Găsim svastica. Mhm. Vorbim svastica yang, vorbim de svastica solară, nu de cea nazistă. Găsim spirala, găsim elipsele, găsim triunghiurile și așa mai departe. Vorbeam de simboluri, asta este. Simbolistica aceasta se regăsește foarte bine și în alte zone ale lumii. E adevărat, unele sunt mai devreme, altele mai târziu. Și mă raportez, revin la cele 3 tezauri. Să o luăm de la poduri, Isaia, până la Sabatinovca, 1000 de kilometri, peste 1000 de kilometri. La acea vreme nu existau trenuri, nu existau, doar nici calul nu exista, să zic. Poate abia a început să se domesticească primii cai, să zic, și nu cred că îi foloseau neapărat la cine știe. Dar vreau să spun că relațiile intertribale erau raportate pe zonal, nu la regiuni îndepărtate. Și ce să zic? Deci ce era? Aproape județul sau ce? Ca zonă. Mai puțin. Da, pentru că erau triburi care se manifestau într-o altă zonă. Deci hai să ne raportăm la acele triburi din America. Ei aveau un perimetru de unde spunea, aici e zona mea, nu se bagă nimeni, nu e zona mea și atât. Și fiecare avea zona lor de influență. Eu stau la mine, nu vin peste tine. Exact, gata. da, până la un punct, până apăreau războiul. Și poate să mă duceau. Păi, mă rog, imperiile. Dar la acea vreme nu vorbim de imperii. Deci cu 8.000-9.000 de ani nu vorbim de imperii. Și totuși, Ionuț, întâlnim acele simboluri, acele statuete. Bine, o diferență ușor, nu-i prea mare, între poduri, se spune Isaia și Sabatinovca. Și vorba de câteva mii kilometri. Între Isaia în linie dreaptă și poduri peste aproape 200 kilometri. Aproape. Între poduri și Sabatinovca în Ucraina sunt peste 1000 de kilometri. Și acele simboluri le găsim și acolo, și acolo, și acolo. De unde știau acei vraci să facă aceeași proporție divină, același număr magic, același număr sacru de 21? Da? De unde știau? Deci ceva este, e ceva dincolo de limita minții noastre obișnuite. Păi dacă s-au conectat cu toții la același server sus la... Așa, da, corect, da. La De papa. asta vorbeam la început, probabil existau
Nu excludem și plante halucinogene, pentru că, de exemplu, în timpul... Adică, iartă-mă, cei Da. de pe radio n-au văzut gesturile pe care le-am făcut aici în studio. Mă refeream cu conectarea la același server, în sensul că asta e, există un singur creator al întregii creații și Dumnezeu, normal, Dumnezeu, dacă clar, se raporta lumea- la dumnezeire, la Dumnezeu, la arhiva dumnezeiască, care, poftim să zicem că sunt niște clișee ale timpului la care se pot același raporta. de atâtea mii de ani, nu s-a răzgândit între timp, e constant în absolut tot ceea ce face. Da, corect. Culmea este că, vezi, dar acum zic eu, novicele care, nu știu, n-am nicio săpătură, nici măcar, cred că n-am... Ba da, am săpat să pun, cred că vreo 2 meri până acum, atât. Chiar astăzi am trimis la Ministerul Culturii documentele pentru a obține autorizație săpătură. Și dacă de Dumnezeu și am și înțelegere din partea Ministerului, voi obține ca așa cum le-am obținut din 2004. Din 2004 fac săpături și te invit cu drag, la fel și cei care doresc să fie voluntari, fac apel și pe această cale și la cei care sunt pasionați de istorie, să ia legătura cu Ionuț, cu număr de telefon și oricând, iar din septembrie până la sfârșitul anului, până o să fie cât există posibilitatea să ne ajute vremea, voi face săpături și vă invit cu drag. Avem în special cultura cu cuteni, Traci, Daci și așa mai departe. Deci avem o zonă foarte frumoasă. Și te invit cu drag să vii într-un weekend, poate nu reușești, vii într-un weekend, o zi dacă ai stat deja, te-ai inițiat în tainele istoriei ancestrale ale poporului român. Pentru că uneori e suficient numai să pui mâna pe cele vestigii și să iei în cont. Da, deci eu am nevoie de voluntari, totul este transparent, primim voluntari de toate categoriile, nu e nicio problemă. Important este să respecte condițiile de șantier și să... Le facem un instructaj acolo de protecția muncii și protecția artefactelor. Există un contract de voluntariat, sunt mai multe aspecte. Da, asta e frumusețea emisiunilor în direct, că mă trezesc că în fiecare emisiune cel puțin cu câte o surpriză. Asta este una dintre ele din emisiunea de astăzi. Îți mulțumesc mult, să știi că vin. Da, deci eu vă aștept. Adică tu sapi sau nu sapi, te trezești cu mine acolo, e clar. Nici problemă, chiar dacă... Nu, voi săpa, voi face săpături, că asta e, adică e o pasiune de viață. Hai, de-abia aștept. Da. Și o să vedeți atunci o să vedeți cât de cutremurători așa, ce pasiune, ce emoție, ce empatie va fi cu egregorul neamului românesc, cu mama telurică, cu mama Geia, care o vei atinge și îți va da din tainele respective. Știi că mai e un aspect, asta l-am studiat eu cred că vreo 2 luni încoace, de când am auzit prima dată atunci, așa din mai multe surse de lucrul ăsta, ți-l spun imediat, și m-a captivat foarte mult. E vorba de o bacterie. Nu știu dacă ai auzit de o bacterie a fericirii. Așa este denumită ea. Da. Eu am scris în revista Lohanu. Okay. În revista Lohanu, pentru cei care văd la televizor, am scris un articol despre fericirea grădinarilor. Da, grădinarii sunt fericiți că atunci când cultivă ceva. Eu am simțit-o. Eu nu ți-am 2 grădini. Deci să le spunem celor care nu știu, bacteria se numește M.vacae, vache, pentru că numele a fost descoperită prima dată în bălegarul de vacă. Aha. Și ea se regăsește foarte mult, adică nu o prea găsești de exemplu, nu o găsești în alimentație, o găsești doar dacă, să zic, nu știu, cartofii au pământ pe ei, mai ai ceva șanse, pentru că ea, de fapt, este rezidentă în pământ. Și de aia, cum spuneai tu, cu grădinarii, toți care lucrează cu pământul, au contact efectiv cu pământul, intră în contact cu bacteria asta. Un anumit număr de bacterii le asimilează în organism prin migrația bacteriilor, transhumanța bacterii în organismul uman și este generatoare de stări de fericire, de aceea este denumită bacteria fericirii. Da, e interesantă și eu cred că mai sunt și alți factori, nu numai. Vorba și de energiile telurice în momentul când te descalzi și împământarea. Deci eu când merg și cald, deja primăvara, desculci și încep să plantez, să spunem, răsaduri și așa, sau împrășesc porumbul, nu le erbicidez nimic, fac totul eco pentru că familia mea și pentru mine. Pentru că e firesc, dar trăiești cât mai natural. Și pentru că ești conectat la tradiție, ar fi culmea să faci altceva. Da, îmi place și adică îmi plac ceea ce fac, îmi plac aceste nu întâmplător, v-am spus că și cu medicina naturistă, merg, îmi culeg plante, îmi culeg peste 100 de plante din zona mea,
le mai pun niște ghimbiri, niște anason stelat, le fac așa o combinație foarte faine, un gen de bite românesc, gen plante. Da, și mă ajută mult, adică... Noi chiar vorbeam înainte de emisiune, chiar în momentele înainte să intrăm în direct, despre ciobani. Și de faptul că erau niște oameni atât de puternici interior, nu mă refer doar exterior, și de faptul că erau foarte erudiți. Și vorbea când ciobanul era cu oile în mijlocul muntelui și fie se îmbolnăvea el de ceva sau se îmbolnăvea o oaie de ceva, pe vremuri ce făcea? Trimitea un porumbel călător 911. Ei cunoșteau plantele. 112, trimiteți și mie o salvare că am probleme cu oaia, cu miorița. Acei ciobani nu erau numai ciobani de rând, erau adevărați vraci. Ei plecau cu întreaga tradiție. Și ce interesant, vorbim de transumanță. Deci odată că făceau un comerț cu brânza, cu ce mai aveau, dar și ce duceau cu ei? Sare, Ionuț. Carpații sunt solnița Europei. Solnița Europei. Deci din zona subcarpatică, și vorbim de salinele din jurul nostru. Lua sare și cu măgărușul ăla îl căra și duceau pe desagă și duceau până la alte triburi din zonele de, să spun, de câmpie, în zone depărtate. Și făceau un troc. Deci trocul a funcționat foarte bine. Bulgării de sare erau echivalentul aurului la acea vreme, adică duceau un bulgări de sare și avea să supraviețuiască, plus că el mai avea elementele de bază care avea, ce mai lua cu el. Că știu plus, și pentru migrație, luau boluri cu ei. Deci găsim uneori ceramică de tip cucuteni până dincolo din câmpia română, sau găsim ceramică gumelța și așa de natură până încoace spre noi, în zona nord. Deci era un comerț, să spunem, al schimbului de tip troc. Duceau sare, prima de acolo altceva, duceau cereal, duceau mere de albine sau știu. Și tot fel de produse, așa cum făceau și mai târziu cu grecii. Eu știu că erau două condiții, poate mă înșel, pentru, de exemplu, în cazul migrației. Când migrau și se stabileau o așezare, viitoare așezare într-un anumit loc, trebuiau îndeplinite măcar vreo două condiții. Tu sigur știi mai multe. Una era să fie o sursă de apă sau pe lângă o sursă de apă, corect. Și una trebuia să aibă acces cât de cât la sare. Vorbim de zona noastră, da? Vorbim de zona noastră. Bine, aici în zona Carpatul-Dunăreană, resursele de sare nu erau chiar așa îndepărtate și puteau prin troc să le obține mai ușor, într-un gen de schimb, da? Plus că se valorifica acolo aproape de Huș există chiar Valea Săratei. Am avut un domn profesor de la Institutul Geologic al României, domnul Mircea Țicleanu, a făcut un studiu despre saramurile, despre zona saliferă extracarpatică. Deci nu vorbim de zona numai pericarpatică, deci din apropiere, nu, vorbim de extra. Și am găsit în zona Moldovei, am găsit zone de am vulcanul Oroieș pe Valea Săratei, în zona Pădureni Huș, am găsit acolo un vulcan Oroieș aduce la suprafață sare. Și în momentul când, după ce se va, vin animale sălbatice și limpă de acolo și mănânc și puoile și toți pe acolo. Și am găsit arheologic în zona respectivă o așezare dacică exact în apropiere. Deci clar că erau valorificate din vechime. Pe aia în zona Dolhești, Petrișu, în perioada intermediară, mai ales în timpul războiului, în primul război mondial, când zona carpatică era cumva, nu prea se mai avea acces la zonele salifere din cauza războiului, că era Uituz, Măreșești, zona aia. Și atunci exista o lipsa sării și de unde? Țiganii de acolo la Petriș și au început să exploateze din zona respectivă. Erau sare din asta tip sarmațian, din fosta armare sarmatică care a depus în anumite zone lacunare. Și au explodat până au pus jandarme să păzească, că l-au luat drept un potențial care ar fi putut fi exploatat la timp potrivit, adică deja se făcea speculă pe chestia asta. Deci vedeți că oamenii au fost cumva inventivi. Încă din timpul daciu sau chiar mai devreme, sarea era foarte importantă. Gândiți-vă la reglarea tensiunii, la procesele metabolice și așa mai departe. Și nu numai pentru om, și pentru animale. Nu? Gândiți-vă la oi, la vaci, când le pune un bolovan de sare acolo. Nu? Deci e clar că sarea e foarte importantă. Deci a avut un rol foarte important în transhumanță. Și mi-ați pus foarte bine întrebarea. Transhumanța a jucat un rol extraordinar. Și de ce vă spun? O să mai adaug un piculeț.
pentru faptul că eu am fost, înainte de a te finaliza cartea Dacia Ezoterică, am auzit că ați vorbit de dacă suntem strămoși romani sau nu. Da. Așa. Ei, am mers în Italia și am mers în nordul Italiei, undeva mai sus de Padova, și am găsit o cavernă acolo, la vreo 7-800 de metri, în Alpii Dinarici. Și ce credeți că scria? Arheologii italieni au găsit acolo o ceramică asemănătoare cu noastră, de tip dunăreană, să mai spunem mai degrabă, și scrie așa: această ceramică provine din zona nord-dunăreană. Și Asta spuneau italienii. Italieni. Și am mers la muzeul din Padova și am întrebat: dom'le, dar cum e posibil să scrieți așa ceva? Asta înseamnă că acele triburi sau acea ceramică a venit din zona noastră. Și am zis: domnule, dar un tip foarte treabă, adică mi-a plăcut și foarte obiectiv. La fel și Marco Merlini, am vrut cu el și tot așa mi-a zis: domnule, noi italienii, triburile care au ajuns, primele triburi care au ajuns și au cumva au dat naștere poporului italian, au fost triburile truși, latini și sabini, care provin din zona nord-dunăreană. A pus accent pe chestia asta. Provin cu câteva milenii înainte de Traian. Deci au venit triburi care au plecat din zona dacică și firesc. S-au dus în... Au migrat în mai multe zone. Au ajuns probabil până în zona Cașmirului. De asta găsim și urme de așa, Deva și... Mă rog, nu mai intrăm. Da. Te referi la denumiri care sunt la identice. antroponimia și așa mai departe. Deva, orașul Deva și exact, Deva. Da. Sunt. Deci nu întâmplător Mircea Eliade de făcea analogii cu sanscrita, cu limba, cu daca autentică. Se pare că, deci vorbim cu acești italieni, cu acești arheologi, mi-au confirmat foarte clar: dom'le, e clar că aceste triburi vin din nord și că au avut o influență foarte mare asupra de populației autohtone care a găsit că ei au venit, dar nu era locul liber. E clar că exista populație și acolo. Și acele populații, fiind din punct de vedere spiritual, să zicem așa, superioare, aveau o cultură și o tehnologie superioară celor din sud, le-au influențat foarte mult. Și se pare că și limba, gândiți, s-au făcut studii foarte importante de lingvistică, prin care se vede foarte clar că, practic, cum spunea și acel Levinsky, spunea foarte clar că voi trebuie să fiți mândri că limba dacă este, anterioară limbii latine. Deci chiar și cei de la Vatican și alți oameni de știință recunosc faptul că, și nu o spunem așa doar că să ne aflăm în treabă, ci sunt dovezi clare că într-adevăr au existat migrații din zona dunăreană spre zona sud-mediteraneană, să spunem așa. Eu sunt foarte bucuros că ai mers în zona asta, pentru că de fapt ai unit, să zic așa, în toată perioada asta prima și ultima întrebare. Că prima era dacă suntem urmașii Romii și a doua era dacă cumva în zona asta Carpato-Danubiano-Pontică plus minus în jurul ei este cumva un leagăn, să zic așa, al umanității. Nu zic al civilizației, ci pur și simplu al umanității. Eu merg foarte și spun foarte respicat, clar, dovezile arheologice spun lucrul ăsta, poate spune oricine ceva. M-am întâlnit chiar colegi de-ai mei de la Iași, de la Suceava. Deci dovezile arheologice, te întreb puțin, spun asta, nu? Da. Eram deci înainte... și colegii noștri nu sunt de acord. Am zis: Vicule, te respect, suntem colegi, suntem prieteni, te apreciez pentru ce faci, pentru muncă, pe perseverența, dar nu sunt de acord cu chestia asta, cu romantici. Asta nu e nicio problemă, noi rămânem prieteni. Dar într-o bună zi vor veni alții și voi avea, noi avea dreptate, vom vedea că totul nu-i bătut în cuie. Da, mă gândesc că aici e foarte interesant, pentru că de fapt aici nu sunt, dovezi pe care le inventezi tu. Sunt lucruri care doar le scoți la lumină. Exact, și nu le scoți doar tu. Sunt atâția cercetători, atâția oameni care sunt în domeniul ăsta care vin și confirmă. Și mulți care nu sunt de naționalitate sau care nu sunt cetățeni ai României. Mai vin cu un argument, că așa mi-am asămit de acum. Oricum mi-ai dat foc foarte tare imaginație, că și eu vreau să spun niște întrebări. Georgeta Cordaș, parcă așa, care a făcut un studiu de doctorat în Germania. Și profesorul coordonator i-a dat ca temă, probabil și la sugestie, să facă un studiu asupra naturii genetice a poporului român. În ce sens? A mers pe mai multe situri arheologice din România, a luat, să spunem,
fosile, o seminte de probe antropice, le-a dus în Germania și după aia a aprobat a luat mai multe probe de sânge de la numeroase persoane din România. Să vadă care e grupa sanguină, să facă un studiu din ăsta mai din aproape în aproape, să vadă exact geneza, să vadă practic genomul, dacă se potrivește cu genomul de astăzi, cu genomul de altă dată. În proporție de 80% coincide cu ce exista. Deci populația de atunci e în jur de 80%, sau cea de astăzi, derivă din... Exact, 80%. Să zicem 20% au mai fost intruziuni, să spunem așa, da, de neamurile care au mai venit și au mai plecat. Acum că mă gândesc câte zeci de mii de români sunt în afara granițelor României, mă gândesc că se cam duce cu stabilitatea și statornicia neamului ăsta. Deci probele de ADN ale strămoșilor bat cu probele de ADN ale contemporanelor. Adică bat pușcă. Și vorbim de mii de ani. Nu vorbim de acum 100, 200, 1000 de ani. Vorbim de peste 5 milenii în urmă. 5 milenii în urmă? Deci doamna a luat probe din situri atât dacice cât și dinainte, cu cutenene, precutenene, civilizații, să zicem, preistorice. Aceste probe au arătat foarte clar că ADN-ul poporului de atunci bate foarte bine cu ADN-ul poporului de astăzi. Adică se potrivește perfect. Da, și aici perfect, 80%. Da, și aici bate iarăși pe statornicie și continuitate. Da, vezi? Domnilor, statornicie și continuitate înseamnă ceva. Poate pare, să zicem așa, că ne cam lăudăm, că noi de români și ne lăudăm cu... Dar dovezile spun clar, vedeți, probele arheologice, probele de ADN, toate ce se spun niște... Deci merg spre ceva concret. Să știi că și eu am avut senzația asta acum vreo 15, cred că maxim 20 de ani în urmă, când am auzit prima oară teoria asta, am zis, normal, da, nici eu n-am crezut. Că ne dăm noi mari, că suntem l'ombelico del mondo, cum spunea Giovanotti prin anii 90 într-o melodie, că suntem buricul lumii. Știi, da, vezi că expresia asta cu buricul lumii, poate totuși, poate mai s-ar putea să fie o relatare. Nu... Da, eu merg pe de ideea că pe acest pământ probabil sunt mai multe, să zicem, centre de acest gen, adică și pun în analogie și cu acele civilizații din China sau din Tibet sau din Ans sau din din zona Americii. Da, zici că vin cei din China și studiază la ai noștri și zic stați puțin, că se cam potrivesc lucrurile între ele. Se potrivesc, exact. Dar chestia că sunt civilizații oarecum apropiat contemporane. Eu mi-aduc aminte știu că era o conferință la care participasem atunci, am ieșit aici cu ochii mari așa, ca din desenele animate japoneze, coreene, și știu că spunea, de exemplu, că și numărul de cuvinte din sanscrită, foarte mult, cu foarte multe cuvinte din vocabularul folosit în limba română. Da. Dar culmea, vezi că noi acum ceva timp, nu foarte mulți ani în urmă, am sărbătorit 100 de ani de România. Și ziceam ce tânăr... Da. Asta e un răspuns foarte pertinent. Faptul că un arheolog râde. Nu, și spuneam de ce țară tânără este România. Da. Păi gândiți-vă, Mihai Viteazu se numea voievoda Dacu. Ștefan cel Mare la fel, Cantemir la fel, toți s-au numit daci. Deci eu Dacul. De ce? Pentru că s-a păstrat până încoace. Școala ardeleană se pare că a făcut această schimbare la 180 de grade sau chiar mai mult. Știi cum e? Îi asigur mașinii tale tot ceea ce e mai bun. Combustibil, ulei, cauciucuri, la fel și familiei tale. Răsfățuri, surprize culinare, vacanțe. Dar ție, cât de atent ești să te răsfăți și pe tine? Ne-am gândit noi la asta. La restaurantul Vegasmo Brașov, de pe Hirscher 7. Poți savura preparate vegane și vegetariene, delicioase și curate, gătite cu mare drag. Vino în restaurant pe Hirscher 7 sau ia-le pentru acasă. Comandă online pe vegasmo.ro sau sună-ne direct la 07 555 44555. Apropo de diferitele tipuri de abonamente, regimul Oșava sau programele nutriționale Kilo Minus și Imuno-Vegan, ți-am spus? Vegasmo, din drag de oameni. Vitamina C,
Ionuț Costin. Ce? De la Costin. Ionuț Costin. Spuneam mai devreme că vin eu cu vreo 2-3 lucruri. Mi-am adus aminte de conferința aia la care m-a traumatizat pe mine acum vreo 15-20 de ani, m-a traumatizat benefic. Da, deci știi cum mi-a zgâlțit conștiința așa și toate conceptele mele zornăiau ca în pușculița lui ăla micu care își bagă banii. Acolo, dacă mă bine aminte, era și o conexiune făcută, de exemplu, între Dutch, acum suspans, și Dutch Land sau Deutschland. Deutschland, Hmm? Da, e un subiect cam sensibil. Da. Băgăm publicitate. Am fost și prin Germania, în zona aia, dar nu prea am găsit dovezi așa adică dovezi solide, să spunem așa, pentru e posibil să fie o migrație, e un subiect care trebuie să-l mai cercetez, adică nu vreau să mă bag într-un subiect care poate că le-au scos nemții ca să nu au șters urmele. Glumesc. Da, unii dintre ei merg pe ideea asta, dar v-am zis să nu mergem și pe speculație. Trebuie consolidată această informație, adică nu pot să spun prea multe că m-aș duce din limita firesc. Da, exact, meu, nu am dovezi foarte Nu ești în clare. masa critică de dovezi, da, pe exact, care să poți să vii să faci o afirmație. Dacă merg pe ceva, mi-argumentez tot ceea ce susțin prin dovezi. Și azi văzut, am mers pe dovezi de ADN, pe dovezi de artefacte, pe dovezile unor cercetători străini. Adică ar fi chiar culmea să considere cineva că sunt dovezile falsificate, că ar trebui, ca să falsifici o dovadă de genul ăsta, trebuie să te duci vreo 7.000-8.000 de ani în urmă ca să o faci să dea într-un fel în ziua de astăzi. Nu, e clar. Glumeam. Da. O altă observație, un alt lucru care rămăsesem de atunci, care tot așa nu mi se pupa, ca să zic așa, în conștiință, era faptul că, de exemplu, în română cap înseamnă cap, înseamnă vârful, dacă vrei, este capul familiei, cap. Capul media, năvodare, etc. Totuși, avem termenul ăsta de cap folosit în zone în care cap nu înseamnă cap. De exemplu, Cape Canaveral, de exemplu, la american, nu? Și este capul Canaveral. Dar de ce nu îi spune head Canaveral? Pentru că în engleză cap înseamnă head. Cap, efectiv, ca și termen, nu are niciun fel de reprezentare în limba engleză. Nu există cap. Ce înseamnă cap? Bine, cup of coffee, dar nu se scrie C-U-P. Da. Pardon, cup of smoothie. Și legătura cu dacii sau cu... Da, faptul ăsta că în limba română și în termenii pe care noi îi folosim în zona asta se folosește termenul de cap și pentru noi e coerent. Da, cred că la întrebarea asta răspunde foarte bine un lingvist. Da, iarăși un domeniu care mă depășește. Mi-ai dat o idee pentru emisiunea viitoare. Da, un lingvist ar putea face. Uite, de exemplu, am întâlnit un lingvist foarte bun de la București, un lingvist care a făcut și un studiu, avea chiar și o revistă Getica, Gabriel Gheorghe. El a mers foarte bine. Iarăși un lingvist care a adus multe dovezi, adică a bătut foarte bine și mai vorbim și de domnul Vinereanu, iarăși un lingvist extraordinar. Adică, vedeți, am mers și pe partea, dar să vedeți în Dacia Ezoterică, să vedeți cu partea lingvistică. Bine, e drept, acolo am citat, am vorbit, am discutat. Acum vreau să ajungem și la tot ceea ce înseamnă Dacia Ezoterică. Te-am întrerupt puțin. Da. Pentru că Dumnezeule, este o dita mai lucrarea, adică să scrii o lucrare de 1000 de pagini în domeniul ăsta, mie mi se pare că ar trebui să ai niște puteri paranormale. Este chintesența. Am avut mult mai mult, dar nu am putut, că probabil să mai existe, dar aici vorbim despre esența neamului românesc. E drept, nu e numai contribuția mea, eu am și făcut adică am citat multe surse, am mers începând de la etnografi, arheologi, deci nu numai, plus contribuțiile mele directe din șantier, adică sunt chestii inedite care le public pentru prima dată în această carte, mai ales descoperiri de la Crețești, de la Armășeni, de la Isaia, deci sunt descoperiri care nu au mai fost publicate în alte lucrări, dar deci această carte, ce să zic, mi-a luat mult timp, mi-a luat aproape un sfert de secol, 25 de ani.
a fost, deci e o sumă, să zicem, atât a cercetării mele științifice, cât și o sumă a cercetărilor de teren. Îți spuneam la început că, deci când am vorbit de legende, am mers și am verificat legendele. Și aici venim chiar cu câteva exemple. De exemplu, am aflat despre, chiar din Formulas, de la colegii foarte buni, profesioniști din la revista Formulas, care au mers în teren și ei au găsit câteva legende legate de Văla Nistrului, la Țipova, de Valea lui Orfeu. Deci am văzut articolul și m-am dus să le verific ca arheologul. Deci Țipova, Valea lui Orfeu. Da. Deci celebrul Orfeu. Exact. Și am mers și am zis, băi, de ce legătură are cu românii? Și am aflat că de fapt Orfeu era un trac de la Țipova, din Basarabia. Era un trac cu anumite puteri paranormale, cu un trac care în momentul când cânta la un instrument muzical îmblânzea toate animalele sălbatice, un trac care s-a îndrăgostit de, așa spune legenda, de o zeiță, da? Merge după ea în Hades, în Iad, mă rog, sunt legende care au și ele o rezonanță cumva în lumea reală. Și am mers să văd despre ce este vorba. Și am găsit într-adevăr legenda, am mers la bătrâni, am mers la arheologii de în zonă, au săpat acolo, m-au dus arheologii și mi-au arătat cetatea Țipovei, unde se spune că de acolo provine Orfeu. Și după moartea lui Euripide, cea care a încercat să o salveze din Hades, din Iad, deci după moartea sau întoarcerea în așa, e legenda care știți și noastră, ajunge în zona respectivă și frumusețea și toate acestea erau atât de puternice încât acele domnițe getice erau atât de îndrăgostite de el și fiindcă el era atât de suferea datorită acestei pierderi pe care o avusese cu Euripide, nu le-a dat importanță și l-au sfâșiat, l-au rupt în bucăți pentru că n-a vrut să fie a lor și l-au aruncat în Nistru. Și pescarii, așa spune tradiția, la pescar l-au luat pe bucăți, așa, și l-au ansamblat între ghilimele și l-au îngropat. Și astăzi se găsește și cascada lui Orfeu. Deci am fost și se spune că îngropat într-o mini peșteră, într-o cavernă acolo. Am găsit caverna, am găsit, bine, acolo n-am găsit mare lucru, dar am găsit locul, am găsit și tot arheologii de acolo spuneau că niște fizicieni au luat probe de apă și e una din cele mai bune ape, deci îmbucățită cu ion de argint și că apă vie. Lumea ea vine și apă de acolo, spune că foarte multe boli incurabile s-au vindecat. Eu mă gândesc că și în cazul legendelor, uite, acum ne-ai dat un exemplu, trebuie să faci tot o muncă de tip arheolog, adică să iei legenda și să începi să dai la o parte tot ce înseamnă adăugare de pământ în ea, adică tot ce au mai pus unii și alții, transmiterea orală, și să te duci către scheletul de valori și de fapte. Vă mai dau un exemplu. Legendei respective. Te rog. M-ați întrebat de Ahile. La început când am venit m-ați întrebat de Ahile. Ați zis probabil păi în acum carte. tot e cu Odiseea și toate cele. Exact, e pe subiect. Știți, după războiul Troiei, Ahile este ucis și este incinerat. Pentru acea perioadă, aceasta era modalitatea de ca defunctul să fie incinerat, ars. Cenușa a fost introdusă într-o urnă, într-un vas, într-un bol cu capac și adus acasă, în Troia. Și culmea, unde credeți că avea, așa spune legenda, în insula Leuce. Unde este insula Leuce? Cândva, delta Dunării, ea, mă rog, este un pământ relativ tânăr, care s-a îmbogățit an de an, așa, după retragerea Marii Sarmatice. Acest pământ tânăr, cândva, așa cum este insula Șerpilor, exista în zona Dunării încă două insule. Așa spun geologii, nu spun eu. Și mai ales am fost și am făcut niște studii cu niște geologi de la Iași. Deci vorbim de insula Karaorman, care este considerat un grind, și insula Letea. Prin ce se distinge? Care e diferența? Insula are o structură originală, adică un fundament de tip, să zicem, sarmațian, vechiul fund al Mării Sarmatice, original, cu scogi, cu, mă rog, calciu, cu calcar. Ca și componență. Așa, iar pământul delta este format din sedimente, tot ce care Dunărea. Deci de la Huș până la Tisa, până la Budapesta și tot ce care Dunărea. Este în toate râurile României, în afară de vreo două pârâuri din Dobrogea,
Telița, Taița, Casimcea, ăla se mai varsă direct în Marea Neagră, restul toate sunt cumva drenate de Dunăre în delta. An de an, mii de tone de sedimentar și se mărește an de an. Adică delta României este un fel de chintesență a tuturor aluviunilor care sunt aduse de exact. de e cel mai ape. tânăr pământ al României, așa e. Da. Dar acolo, în zona acelui golf, că a fost un golf practic, așa cum a fost Histria, știți, Histria era într-un golf al Mării Negre, după aia s-a colmatat în cordoane litorale și s-a format, a rămas izolată de asta și a murit, târg, ca cetate comercială Histria și poate și altele. Deci aceste insule existau și acolo se pare că era o insulă nu întâmplător destul de specială. I s-a dus cenușa și a fost înmormântat într-un tumul. Exista pe acea vreme acel, obicei de a fi înmormântat într-o movilă de pământ, da? Așa, putea fi o catacombă, deci putea fi o cameră funerară realizată ca un mormânt, ca un sarcofag așa din piatră, sau poate mai mare. Și deasupra a pus pământul. Ei, am mers la Letea să verific legenda lui, lui Ahile, dacă există sau nu. Am întâlnit și bătrâni, am fost vreo 2 zile pe acolo, am făcut cercetări și îmi povesteau, da, păi uite, bătrânii spuneau, uite acolo unde sunt movilele alea. Și am fost cu bătrânii aia până la acele movili. Am descoperit acolo 3 tumuli, deci 3 movile, așa, care nu sunt naturale, sunt artificiale, deci tumuli. Adică făcute de om. Exact. Și se pare că acolo ar fi, bine, n-am putut face săpături, n-am putut face, aici implică, cercetările să nu se facă la întâmplare, ele trebuie girul ministerului, trebuie autorizație de săpătură, sunt mai multe etape pentru e o procedură întreagă în spatele săpăturii. Da, adică nu poți, deci doar așa, ca cercetare de teren, ca o peregheză, să spunem așa, dar restul nu. Dar în schimb am făcut și poze, am pus și în carte, deci am descoperit niște urme. Rămâne să mai vedem dacă și într-adevăr artefacte de la Ahile ori există în acei tumuli. Uite, o să mă întorc la carte, pentru că aș vrea să facem așa. Evident, ca fiecare emisiune ne presează timpul. Din fericire, la ultima întrebare ai răspuns deja, așa că putem închide oricând vrem noi. Aș vrea să vorbim un pic despre carte și după aceea sunt vreo 5 întrebări care au venit de la oameni și poate reușim să le răspundem probabil foarte scurt, că o să vorbim de carte. În primul rând, te-aș întreba, nu știu, ce aduce special cartea față de tot ceea ce există pe partea asta de dacologie? Am urmărit să le... Mai există studii, nu neapărat la anvergura asta, dar mai există studii, de exemplu Simeon Florea Marian și mulți alții care fac studii de etnografie în special. Ele sunt studii dispersate cumva, eu am încercat să le adun și plus contribuțiile mele, plus sinteza pe care am făcut-o așa cum am gândit-o și pe baza dovezilor pe ce cunosc eu. Fiecare autor are amprenta lui, orice carte are amprenta autorului, clar. Vor veni și alții în urma mea, vor face cărți și mai bune decât ale mele, cu siguranță. Așa cum și eu poate, că nu m-am ridicat la nivelul altora care au făcut și mai bune și poate nu le-am depășit. Dar eu am rămâne să fac o sinteză a ceea ce știam legat de simboluri, legende și tradiții. Și vor fi cu siguranță unii care vor aplauda și alții care vor contesta. Că așa e când faci ceva. Da, așa e întotdeauna. Fiți liniștit, sunt tăbăciți pe chestia asta. Nu, întotdeauna nu există. Păi gândiți-vă și Einstein. Bine, nu mă compar, dar vreau să zic că și Einstein a primit multe bubârnace și niciodată nu... Sunt mulți autori care n-au fost recunoscuți din prima și pe aia. Dar nu, la mine e un studiu pur și simplu din pasiune. Și pur și simplu am vrut să verific, să cunosc, să mă informez și să pun în valoare ceea ce am văzut și eu, ceea ce am găsit. Adică nu mă consider mare descoperitor, nu, pur și simplu am făcut un studiu pe care putea face oricine, numai că implică timp, perseverență și multă energie. Vicu, suflet. Ce conține cartea? Că uite, vezi, se numește, eu prima oară când am citit-o... Hai să ne uităm un pic. Îți spun, uite, o secundă. Da. Eu aveam un foarte mare off legat de dacii noștri, știi? Mă uitam, de exemplu, pentru că eu am studiat până acum Ayurveda vreo 20 ceva de ani.
Am intrat, bineînțeles, în contact cu scrierile sacre hinduse de pe zona ayurvedică, sunt și în yoga la fel, sunt vedele, sunt puranele, sunt o grămadă de... Upanishadele, da. Exact, Upanishadele sunt categorii de scrieri. El îi tratează foarte bine, da. Ei au avut prezența asta de spirit să noteze lucrurile. Corect. Și au rămas lucrurile notate de, uite, Ayurveda, 5.000 de ani. Noi eram așa foarte, cumva aveam așa un off, știi, legat de plaiul ăsta al nostru frumos, pentru faptul că sunt convins, uite, dacii erau apicultori, corect? Da. Bun. Și apicultori. Și apicultori. Da. Și ce mai erau? Fierari. Bun. Dar erau apicultori. Vezi, un popor, dacă vrei, care se ocupă cu creșterea albinelor, este imposibil să nu aibă remedii care vin din zona apicolă. Da. Dar vezi, remedii dacice, cel puțin la urechile mele n-au ajuns. Acum nu sunt urechile mele radar universal, și tu sunt ordinul de măsură al informației din România. Dar eu, de exemplu, nu am reușit să intru în contact cu informații de genul ăsta. Știi, din terapie, de exemplu, ce foloseau dacii ca și remedii în vremurile lor. Și atunci când am citit Dacia ezoterică, am zis că leșin de pe planetă. Pentru că am zis, Dumnezeu, că ezoterică, asta este deja legată de simboluri, de credințe, de căi spirituale, de practică spirituală. Haideți să vă provoc numai așa, să vă citesc în mare, cam nici măcar capitol, doar așa numai. Deci prima și am început ca să-i mulțumesc și pe arheologi și pe folcloriști cu un capitol despre contribuțiile lor. Era firesc să aduc în valoare contribuțiile acestor arheologi și folcloriști de-a lungul timpului. După aia, un capitol despre aspectele spirituale ezoterice ale comunităților de atunci. Și aici vedem cu și proporția divină, cu geometria sacră, cu statuietele, cu acele soboruri, cu acele... După aia m-ați întrebat la un dat despre hora ce reprezenta, cred că la telefon am vorbit despre hora ce reprezenta. Era un dans ritual. Un dans, sper că și astăzi, dacă o să vedeți, hora în general se prind eventual chiar perechi, yin-yang, plus minus, și hora se realizează în sens yang, Adică în sensul invers al civilizației. Și nu întâmplător, pentru că asta creează o anumită rezonanță cu solaritatea, cu masculinitatea, cu gândirea elevată de spiritualitatea, deci nu merge spre materialism. Și o chestie pe care puțin știu, mergi la o horă și o faci în sens yang și nici măcar nu știi de ce o faci, doar e ca plăcere, da? După aia am vorbit despre gânditorii din preistorie, despre falsuri, despre toate motivele spirale, elemente primordiale, am vorbit despre arborile cosmic, despre multe. După aia, la al treilea capitol despre simbolismul spiritual, legendele. Și aici am o mulțime de legende. Și numai de la mine, din zona aia, am mers legendele Ceahlăului. De legendele lui Moș Crăciun, bătrânul, se găsesc în legendele noastre tradiționale, nu? Despre Solomonari, despre șercani, despre moruni, da? Legenda Călușului, Călușarul, despre Rusalii, despre Marele Lup, Lupul Alb, Cavalerii Danubieni. Am găsit multe pe teritoriul dacic, găsim foarte multe elemente simbolice cu Cavalerul Trac. Și vorba de elemente spirituale de câteva milenii din urmă. După aia, legenda lui Ahile, pe care v-am povestit despre ea, despre pomul vieții, despre licurici, legende neortodoxe care le întâlnim. De exemplu, la Moșa, lângă Huși, acolo, într-o cetate dacică se petrec tot felul de fenomene ciudate. Deci mergi, calci pe anumite plante și te trezești la 10-20 km. Sunt legende mai neortodoxe, dar sunt oameni, dacă o să mergeți la Moșna, județul de Iași, o să vedeți satul și sunt legende de peste 100 de ani. Deci într-o lucrare de acum 100 și ceva de ani se vorbește despre aceste legende. Despre gnomi, în cetatea de la Moșna, în acel tumul, despre gnomi, despre un tunel care duce într-o lume subterană numită Agartha sau, mă rog, așa, deci o lume a piticilor, să spunem așa, o lume a entităților subtile, a gnomilor, care se pare că n-ar fi în lumea asta fizică, ci într-o altă dimensiune. Cel puțin așa spune tradiția. Păi aia, la capitolul 4 vorbesc despre tradiții și credințe, despre timpul magic, despre ritualurile funerare, despre mitul facerii lumii, despre mitul cultul focului, cultul apei.
Deci superstiții, magie ocultă. Nu vă mai spun, deci îmi vine foarte greu numai să vă citesc. La capitolul 5 despre locurile sacre. Și aici am început să merg de la Shona, la Shonca, la Salmezegetuza, la Helis, la Moșna și așa mai departe. Despre diverse peșteri cu rol, să spunem, unii au avut, unii s-au găsit primele vestigii din zona dunăreană, în special în zona dunăreană. Mănăstirea Rupestre, care știm noi că a avut un rol important, mai ales în perioada dacică. Și aici mă refer în special din zona peșterilor la Colți, Boziorul, din zona în curbura Buzăului, în curbura carpatică, o zonă extraordinară cu un potențial spiritual nemaipomenit. Vorbind de un potențial iarăși foarte bun în meandrele Răutului de la Urheiul Vechi, unde avem peștele de la Butuceni, Tribujeni, foarte multe peșteri, eu chiar le-am cartat acele peșteri și am vorbit, Herodot vorbește despre neamul Xatia, deci ai cei preoți care locuiau în aceste peșteri, deci ajungeau la desăvârșire pentru asceză riguroasă și am găsit acele peșteri, am găsit împreună cu arheologii de la Chișinău, în acele peșteri am găsit urne funerare, deci acea vreme și incinerau cadavrele și le puneau într-o urnă și succesorul acelui maestru, neofitul, ducea în continuare tradiția maestrului, preotului, a vraciului, să spunem, nu știu cum era pe atunci, Xatia se numeau. După aia, deci mănăstirii Pești, și aici vorbim de chilile la Brustu, despre templul ursit la Șica Veche, corbii de piatră, de la Malunistul, de la Urhei, de la Aluniș, deci toate, dar vorbim și despre mănăstirii Pești din la Basarabi, la Murfartalar, despre insula Leuce, de care am vorbit și despre insula lui Apollo, cum mai spune, sanctuarul la Sărmăzegetuza. Și multe alte legende, vă spun, aici găsiți legende și cetăți cu rezonanțe de astea mistice, peste 200 de astfel de locuri. Gândiți-vă că toate aceste locuri eu am fost, le-am verificat, atât fizic cât am putut să zicem așa subtil, adică în sensul că să mă raportez la religiozitatea acelui loc, la rezonanța, la energiile acelui loc, așa măsura în care am putut și am fost eu în stare să le simt. După aia am vorbit la capitolul 6 despre religia dacilor, de la vraci preistoric până la preotul de astăzi. Și aici am vorbit în special despre Cogaion, muntele sfânt al dacilor, despre călugării tracogeți, despre vraciul comunității, jocul călușului, și așa mai departe, de necropurile, ce rol aveau necropurile, Valea Regilor, mormântul Dromihete și multe altele. Asta este ceea ce v-am postit până acum, e doar volumul 1. În volumul 2 m-a provocat domnul Ionuț cu limba. Vorbeam de scriere. Spunea la un dat cineva că nu există. Ba da, există acum scriere. l-am numărat, în volumul 1 sunt 5 file, deci față verso, doar de cuprins. Așa, scuze, volumul 2. Da, volumul 2. Aici am un capitol care îmi place foarte mult, scrierea și limba dacilor. Și aici am mers pe scriere preistorică sacră de pe teritoriul daci și vă spuneam că dacii și populațiile anterioare, strămoșilor, au avut scriere și vorbim de tabletele acelea din Lutars, care unele sunt deșifrate, așa cum se vorbește de tabletele din mormântul de la Turdaș, la Tărtăria, deci acele tablete care au un conținut religios, deci în general eu am observat și aici la Isaia, deci unde am găsit tezaurul statuar, acele tablete le-am găsit în zona sacră, deci le-am găsit sub măsuța de altar. Deci e clar că avea un conținut religios, probabil niște furumule magice, probabil niște invocații spirituale, care prin acele invocații se aduceau, să spunem așa, din lumele ancestrale, anumite entități, pentru a prelua anumite cunoștințe, pentru a prelua anumite puteri sau cine știe. Nu, mi-e greu să mă pronunț asupra acestui subiect, dar cert este că erau invocate aceste entități prin aceste artefacte pe care le-am descoperit. Deci probabil că, vezi, într-un mod ultra simplist, ai putea gândi că arheologia este era să zic, știință de mai mult decât atât și este o meserie așa foarte plăcută, adică călătorești, stai în natură, ești cu pensula și cu, ustensilele. Șpacul și măturița, cu pensula, și măturița și toate ustensilele pe care le folosiți, e ok. Dar aici, asta este doar partea care se vede cu ochiul, pentru că de fapt este enorm de importantă
erudiția arheologului, ca omul care face procesele respective Interpretarea. Exact, să fie cât mai în temă cu enorm de multe lucruri pe care trebuie să le găsește ceva. Cevaul ăla este mut. Nu are o gură să spună salut, sunt Xulescu, el trebuie să facă conexiuni. De multe ori arheologii sunt conștienți de chestia asta, pentru că o simt. Fiecare dintre ei simt lucrul ăsta. Dar există o anumită timiditate, să spunem așa între ghilimele, deoarece ce o să zică colegul ăsta, ce o să zică colegul celălalt, ce o să zică dacă eu spun lucrul ăsta, dacă acele tablete din Lutar sau acele acele zeițe la Isaia și în alte părți, sau descoperit și în alte părți, pe spatele lor sunt pictograme. Și lumea ne spune că sunt niște incizii și atât. Nu, Ionuț, nu sunt simple incizii. Sunt pictograme cu formule care invocau acea entitate, acea zeiță, acel aspect divinitoriu, acea, să spunem, personificare a zeiței respective. Deci, cum în partea hindusă sunt tot felul de desene, de exemplu, uite, yantre sau exact, lucruri de genul ăsta care au pictograme care sunt de fapt formule mantrice. Dacă eu vă invit să mergeți la muzeul Cucuteni din Piatra Neamț, să vedeți pe unele vase pictate cu pictură de peste 6.000 de ani, să vedeți mantra Om. Am văzut foarte... Deci, din mantra Aum pe vase de Cucuteni. Deci, exact. Bine, mergeți până aproape de... cei care nu știu, are așa ca o formă de 3 și după aceea o codiță în spate. Codiță, și cu un punct deasupra. Exact. Bine, eu am zis că poate e o întâmplare. Păi da, parcă prea... Acum, speculăm și noi, acum purtăm o discuție. Știm, nu știu, o fi, nu o fi. Dar asta pentru cei care cred în întâmplări, știi, și în hazard. Și întrebări, exact. Eu le-am luat, și le-am spus chiar, astea sunt foneme. Eu am spus clar. Deci foneme picturale. Deci le-am făcut chiar eu probabil să fac un studiu asupra lor, cu aceste foneme picturale care reprezintă adevărate mantre, între ele mantre, să spunem așa, în termenul nostru creștinism, cum ar fi la noi, anumite rugăciuni scurte, amin sau știu eu, da? Niște formule religioase scurte, dar cu o anumită rezonanță religioasă atât de profundă încât te transfigurează, te alchimizează atât sufletește cât și la nivel de conștiință. Păi sunt chiar celebrele mantre care sunt mai lungi, tibetane, care apar într-o grămadă de, începând de la melodii până la filme, cu o voce groasă, foarte jos. Exact. Nu, sunt multe rezonanțe, v-am spus, mie mi-a plăcut foarte mult Mircea Eliade, el, e un savant de renume mondial, care tratează foarte bine, deci el a fost așa studiat, adică el nu a fost părtinitor, n-a zis numai eu sunt doar ortodog și gata, nu, el a fost cumva echidistant, le-a tratat cu maximă seriozitate. Mi-a plăcut foarte mult studiile lui și el spune foarte clar că sunt foarte multe legături cu mediul sanscrit, cu mediul în zona dacică, dar acum el spune, o fi întâmplare, nu o fi întâmplare, o fi realitate, nu o fi, rămâne să vedem în viitor dacă vom găsi legătura, vom găsi, da. Așa, mergem mai departe. Și aici la limba română vorbim, chiar la capitolul 7 cu 4 cu F, vorbesc de limba română provenind din limba străvezie a dacilor, perita limba dacilor sau cum a apărut limba dacogeților și aici vorbesc de... Păi stai puțin, că n-au fost Romulus și Remulus care nu erau vegani și au băut lapte de lupoaică și... Haideți, că asta se povești. Nu, eu nu. Haideți, așa mai trec prin București și văd hai să nu ne necăjim așa la ceas de seară, nu? Nu, adică haideți să nu aruncăm cu simboluri din astea care nu... Vorbeam chiar cu italieni și nici ei nu cred în chestia asta, dar pe noi. Adică... Păi cum, avem în față, avem lateralul primăriei din Brașov. Avem și la București, și unii nu avem. Bun. Da. Nu, adică intrăm pe domeniul speculațiilor și nu vreau să... Am înțeles. Sărim despre următorul capitol. Așa. Vorbim despre capitolul 8 la structuri megalitice și aici, iarăși, aceste structuri megalitice nu erau întâmplătoare. Ele reprezentau menhiri, tumuli, piramide naturale, cum e la Șona, de exemplu, că m-ați întrebat dacă sunt făcute de mâna omului. Da, sunt făcute de mână. Deci ca geograf am mers din punct de vedere geologic, clar, nu sunt. E sol adus, se vede amestecat, clar, nu e natural. Adică vorbim despre piramidele de la Șona, sunt lângă Făgăraș. Exact.
unde solul din care e făcută piramida respectivă... Sunt mai multe. Mă rog, zic generic, din care e făcută piramida, nu se găsește în zona aia. Adică nu e solul pe care stă piramida. Ba da, este solul, dar numai că... Eu vorbisem cu un localnic care... Nu lăsăm pe loc. Sunt niște... Își dau și cu părerea. Fiecare turc își laudă pistolul. Exact. Nu, localnicii spun ce știu ei, dar eu vorbim din punere științific, geologic. Deci am mai mers cu un geolog și mi-a zis foarte clar, da, e sol de aici, numai că în momentul când iei și care pământ dintr-un loc în altul, îl mai amesteci, se amestecă cernoziomul cu leosul, pământul galben cu pământul negru, huma cu, cu nisipul și așa mai departe. Și se vede că nu amestec, se vede că este amalgamul ăsta mi-arată mie că el a fost adus din zonă, deci clar din zona respectivă, și depus acolo. Deci e o chestie antropică, se vede foarte clar. Adică a făcut omul. Da, de el se vede și în structură, nu se pune problemă. Ele sunt antropice, clar. Dar e interesant cum de-au reușit și foarte greu. Pentru ce? Că nu au pus două roabe de pământ acolo. Departe, nu e foarte departe și încă veche. Vedeți ce simboluri avem acolo. Este fenomenal, adică ce avem acolo, avem niște simboluri extraordinare. Acele, să spunem, altare, cele două altare, cele care... Când m-ați întrebat de și tot la telefon despre, ați spus că e o întrebare, dar poate răspund la întrebare. Așa am eu discuții de astea foarte interesante cu oameni foarte interesanți. Cu creștinismul. O să răspund la întrebare, da. Așa, trecem mai departe la, v-am spus de acele, de Brazda Novac, am vorbit despre Sfinx. În România sunt numai Sfinxul din Bucegi, sunt mulțime, de exemplu la Brotocea, la Ciucaș, la Toplița, la Înretezat, la Zăganu, pe Duraie, deci sunt până și la Orheiul Vechi. Deci în cetatea dacică de la Orheiul Vechi, în mal, în cal, care este sculptat un Sfinx. Se vede într-un unghi, așa cum și la Sfinxul nostru din Bucegi. Deci sunt o mulțime de sfinxuri și aceste sfinxuri aveau un rol clar al lor. Dacă vreți, eu vă provoc și să citiți cartea sau chiar găsiți pe internet, nu e nicio problemă, adică să găsesc informații despre astea. Păi Monville, vorbim de acei menhiri, care era rolul lor, vorbim de menhiri la Chersecosu, de Movila Răbâia, unul din cel mai mari movili din Europa, cu foarte mult, cu menhiri în jurul, cu movilă și cu menhiri în jurul lor, deci gen Stonehenge. Deci avem un complex nu numai spiritual, și un complex, să zicem, legat de spiritualitatea temporală. Deci e un adevărat calendar solar acolo, la Răbâia, deci aproape de Vama Albița, dincolo de Huș. Și vorbim de Gura Raiului, că tot parcă m-ați întrebat și de Gura Raiului din Bucegi, am verificat-o, am mers cu puștiul meu, i-am dus un rucsac foarte mare și n-au obosit în zona aia, 1 kilometru pătrat, care studii făcute nu de mine, eu m-am zis așa, ca un diletant, dar au fost oameni de știință, fizicieni, care au măsurat energia de acolo și au constatat că e ceva care e ca o supapă din adâncul pământului care vine și respiră și aduce ceva din adâncurile pământului, un alt tip de energie. Și se pare că și acest tumul n-a fost ridicat la întâmplare, pentru că la Moșna, vă dau un exemplu, la cetatea aia celebră și misterioasă, cum e la Pădurea Baciului. În acea cetate, în momentul când făceam poze cu acele clișee, cu aparat foto cu clișeu. Cum se zice, cu aparat foto vechi, nu cel digital, așa, care are cu film. Pelicule de argint, da. Am făcut și mi-a apărut niște entități circulare și am rămas surprins. Deci nu le-am văzut cu ochii. În schimb, mi-a apărut pe film. Și am zis, domnule, și am mai făcut odată. Zic, poate e o picătură de apă. E sau în poate, praf, în aer, în praf, sau așa. ceva. Nu, mi-a apărut de mai multe ori. Și mi-a apărut în mai multe locuri. Deci când am filmat, am fotografiat din același loc, mi-a apărut acolo, mi-a apărut în altă parte, dintr-un alt unghi al Movile. Și acolo sunt numeroase legende, v-am spus, care spun clar că este un tunel care duce într-o lume subterană. Și, eu am făcut săpătură cu colegii de la Palatul Culturii, am săpat și Movila și Val de Părare și în interior pe acolo. N-am găsit, am găsit doar vestigii paleolitice din epoca bronzului, din timpul dacilor, dar nu intrăm în detalii, o să mai găsiți prin carte. I-am și anumit fenomenul Moșla. Este un fenomen acolo. Eu mă gândesc așa de cât de repede treci prin foarte enorm de multe realizări și așa, că am găsit un coif de 3 kg, am mai găsit nu știu ce, am și o... Nu, dar n-am găsit. Nu, glumesc. Nu altcineva care ascultă. Nu, n-am găsit. Bun, am găsit doar cioburi. Da, așa. După aia, la capitolul 9, vorbesc despre tehnologiile și invențiile populației preistorice.
tehnologiile Exact, și Ionuț. invențiile. Vorbim de 7-8 de ani. Nu vorbim de populații sălbatice. Este, nu știu, Adică noi stăm și noi ne greșim gândim, dacă spunem că acele populații erau sălbatice. Nu, greșim foarte mult. noi stăm și ne infatuăm așa că suntem vârful lanțului trofic și cea mai avansată civilizație posibilă pe pământul ăsta, că uite ce interconectivitate avem între noi, câte relee ne leagă, mă refer pe partea de telefonie și nu numai internet și toate cele, ce aplicații avem, ce AI-ul și toate cele, și ne dăm foarte evoluați. Când ne uităm în urmă, cu când ne uităm mai în urmă, parcă avem așa o privire de aia plină de condescendență, dar în sensul negativ, că săracii de ei acum 7.000 de ani. Uite, de exemplu, matrița dacică găsită la Sănăzia Jetuza este unicat. Nu se mai găsește așa ceva. E ceva, și acum le vine foarte greu să înțeleagă cum au realizat-o pentru acea vreme. După aia, vorbim de metalurgia respectivă. Deci primele obiecte ar fi trebuit să vorbim de epoca Aramei, de epoca aurului. Deci primul metal prelucrat a fost aurul, după aia a fost metalul, vorbim de neolitic, da? Perioada de trecere de la neolitic spre epoca bronzului. În perioada asta se folosește într-adevăr bronzul, arama, de fapt întâi arama, dar aurul a fost prelucrat tot timpul. De ce prelucrat aurul și nu au prelucrat altceva? De unde e această dorință de a prelucra aurul? Era adevărat, nu ruginea, era un material... Și de unde știau că aurul este supremul? Exact, da. Vezi, uite, sunt locuri care șamanii ăștia, preoții ăștia, vracii, atunci cunoșteau foarte multe taine ale universului și cu siguranță și rezonanța cu care au. Deci să nu recunoaște, una să porți o brățară cu aur și una să porți una de fier la mână, nu? Îți creează o anumită rezonanță, nu? Una e mai elevată, una e mai... Pe asta chiar am făcut o emisiune cu Raluca Bălan despre cristale și acolo chiar e podcastul pe YouTube și pe Spotify și acolo chiar am explicat de ce se purtau brățări la mână, de ce, adică exact. Efectiv ce rol are, sau dacă vezi ce funcție are fiecare obiect ăsta considerat de înfrumusețare acum, dar de ce se purtau cercei și care este valoarea lor efectiv și ce efect are purtarea de cercei, etc. Da, ele erau, deci practic sunt aceste podoabe puse exact într-o zonă a trupului unde converg anumite calane, să zicem, anumite centri. Și plus că este un construct, să zic așa, rezonator, adică este un metal cu o anumită piatră prețioasă care sunt puse într-o anumită formă, nu e așa. O sinteză, sigur, o simbioză, practic. M-am dus în târg și am luat de la nu știu cine o imitație de alpaca. Da. Aici, ca un exemplu, era și din săpăturile mele la Crețești și am găsit la acel vraci, vă spun, am găsit un vraci cu un cap foarte mare, peste jumătate de metru, pe care mi l-a furat nu știu cine, dar din mediul oficial. Ai descoperit un vraci cu un cap foarte mare? Da, și nici astăzi nu mi l-a returnat. Un vraci pe care am găsit în zona pieptului un pandantiv foarte mare, din bronz, vorbim de epoca bronzului, deci sfârșit de epoca bronzului, început de epoca ferului, într-o perioadă care cumva din punct de respector e o ușoară decădere spirituală, se simte în artefactele respective, de la ceramică până la metal. Și vreau să spun că avea foarte multe, avea brățări, avea coliere, și era, cred că jumătate de, peste 1 kilogram de podoabe, bine, curodate de timp, cu clela aia timpului. Îmbunătățite la bursă de timp. Dar a fost interesant așa, de ce purta atât de multe pandantive, atât de multe podoabe? Și după aia, în discuții cu uniți colegi, cercetători, descoperind și el pandantiv în zona pieptului, spune că într-adevăr era o persoană deosebită, având în vedere și capul destul de mare, care a apărut la știri că e, mă rog, că e extraterestru, că e mutat genetic, că e... Jumătate de metru cap, normal. Da. Bine, eu am zis că poate e vorba de presiunea pământului. După aia m-am gândit așa, bun, dar din 25 de schelete, de 25 de
cranii că te-ai mai găsit? De ce nu la singurul de la celălalt? De ce nu Adică există mai erau și presiune? alte cranii pe lângă el și nu s-a petrecut Da, e un același cimitir, lucru. e un cimitir, un necropol, Da. practic, da. Am găsit și nu, pe celălalt nu am găsit. Ei, Plus că osul este renumit cât de elastic e. da. Poți să-l deformezi cum vrei tu, așa. Da. Și m-am întrebat de ce. Acum, dacă l-aș fi avut, poate aș fi mai făcut un studii cu alți colegi din alt domeniu respectiv, dar asta e, mi l-a luat, nici nu mi l-a dat înapoi. Cine știe, poate într-o zi să mi-l dea. Deși au trecut din 2008. Din 2000 mi l-au luat. Să facem un apel către organele de... Probabil după ce ies la pensie, cine știe să returneze craniul pe care accidental am l-au înțeles că a ajuns pe la București. Ok. Da, mă rog, da. Așa, revenim la... Vroiam atâta să vă spun că tehnologia de atunci era atât de avansată încât ne este greu să credem că erau sălbatici. Nu era la nivelul nostru, clar, dar nici nu putem spune că vorbim de o civilizație sălbatică. Nu, vorbim de o civilizație normală pentru cele timpuri, momente, dar cu înclinație foarte, foarte ridicată spre spiritualitate. Deci asta vedem în tot ce descoperim pe acolo. Am vorbit și despre misterul calendarului dacii de la Sărmăseze Tuza, despre unele tezaure și rolul acestora, chiar și de diadema princiară de aur de la Bunești Averești, de acolo de lângă noi, care este unicat în lume, nu o să mai găsiți, probabil la Pecica din Arad. Așa, la capitolul 10, despre continuitatea noastră în spațiul Carpatul-Balcanic. Și aici vorbim de sufletul local, Paideuma, un gen de egregor al neamului, care se cristalizează într-un loc și care are țesături subtile. Adică în momentul când noi plecăm în afară, vorbim de un cuvânt care ne cam îl purtăm în suflet tot timpul. Dor. Dorul mioritic, dorul de casă, dorul de neam, dorul de a savura produsele noastre autohtone, deci fructele pământului. Deci dor. Vă spun, am mers prin Germania și am ajuns la un dat, lucram pe acolo într-o vacanță și l-am dat, am văzut un magazin românesc și m-am dus să mă roșii și un pepere. Doamne, ce bun erați pe la Arad, din zona aia. Deci se simțea dorul de România, se simțea seva românismul în acele roșii. Deci ca să vedeți cât de... Deci, pământul are structură lui genetică cumva și ne o transmite, și ne impregnăm cu ea și o transmitem și noi mai departe urmașilor noștri. După aia am vorbit despre Carpații, epicentrul civilizației. Carpații ca solnița Europei și vă spuneam mai înainte despre sarea, rolul sării. România, vatra vechii Europei și vă spun și finalizez că eu susțin că aici în zona Daciei, în zona vechii Daci, în zona Carpato-Dunăreană balcanică, pentru că include tot arealul ăsta, este matca Europei. Deci nu regret că spun lucrul ăsta, este matca Europei, dragi români. România este matca Europei. De aici au roit popoarele. Vorbim de migrațiile indo-europene de acum peste 4.000 de ani. Îți dai seama? Deci tu vii cu o experiență în domeniu de peste 25 de ani. Numai în parte de 25 sau e mai mult? 1995 am început săpăturile direct. Ok, deci asta este doar partea practică cu... Din 1990 am început, de când eram student, am avut un sânge, am plecat. Da. Deci asta înseamnă 36 de ani sau 25 de ani, cine vrea, cum vrea să ia la Isaia l-am găsit în anul 1991. Deci tu vii după experiența asta care e o viață de om ușor totuși, de tânăr adolescent în sine și după fapte, după dovezi efectiv cu care te-ai confruntat, vii și ne spui lucrul ăsta, că România este matca Europei. Eu nu sunt, poate că nu am dreptate 100%, poate că n-am dreptate deloc, eu știu, Îți dai seama că asta e ca și păstrăvul, e notat împotriva curentului. Stimați colegi care mă auziți, e dreptul meu să am o părere, e dreptul meu să consider pe baza dovezilor pe care le-am găsit eu, să am și eu ipotezele mele și dreptul, așa cum fiecare dintre voi și eu scriem o carte și avem dreptul la a scrie, la a ne informa, la a trage o concluzie, asta e, adică așa gândesc eu, poate că la un moment dat o să-mi schimb ideea asta, o să schimb ideile astea, dacă vin dovezi mai mari, mai veridice,
Cu siguranță, dar în momentul ăsta asta gândesc eu Este despre... o afirmație pe care nu o faci doar tu, ci o fac și foarte mulți alți cercetători. Și lucru și mai important poate decât atât este faptul că ei nu sunt din România. Da. Asta mi-a consolidat Adică mie. să vină un străin și să spună, Exact. dragi tovarăși, domnilor, dați-o încolo, Vedeți că aveți de la voi, acolo, de la voi pleacă. Da, mi-a consolidat foarte mult aceste ipoteze, tocmai oamenii din afară. Da, și noi spunem, cum ai că de la noi? Păi nu vrei să-ți cântăm nu lăutorească, scuze, că aia este autentică. O manea, o ceva? Nici să n-aud. Da, nici eu. Da, nu. Nu, eu cred că într-adevăr există și o reavoință, probabil și anumite centre din astea mai alogene, care nu prea ne agrează, pentru că într-adevăr în România se găsesc multe artefacte și le-ar da peste cap întreaga lor istorie, dar e problema lor. Noi ne susținem punctul nostru de vedere, ne susținem strămoșii, ne susținem valorile culturale și spirituale și asta e. Adică... Da, mă gândesc că vezi că nu sunt niște afirmații, de fapt niște păreri, în urma cărora au apărut niște afirmații care sunt bazate pe niște vorbe pe care le-a spus Nea Ion lui Varvara din dealul nu știu care, ci pur și simplu sunt pe dovezi clare scoase din pământ, adică datate cu carbon. Eu de asta am și curajul de a le spune, de a le susține în continuare, pentru că mă gândesc că vor veni și alți colegi, vor avea și ei curajul, vor avea și ei, nu știu, vor veni și cu alte dovezi, poate mai cutremurătoare, mai... Adică tu ai pus o piatră de temelie și aștepți și pe ceilalți colegi să vină eu la scriere chiar să contribuie. Eu nu știu, am mers din prima, chiar dacă am fost, să nu vă închipui. Eu v-am spus că am colegi care mi-au zis, te respect, ești prietenul nostru, ești prietenul meu, au recent pe la Iași, la universitate. Și mi-au zis, te respect, dar nu sunt de acord cu ce susții tu. Domnule, așa cum nici eu nu sunt de acord cu ce susții tu, nici tu nu ai nicio problemă, rămânim prieteni, dacă vrei să rămânem prieteni, nicio problemă. Știi de ce am vrut foarte mult, deci nu ți-am spus că o să vorbim despre asta neapărat așa super explicit, îmi doream foarte mult să dezbatem ideea asta care a apărut totuși de ceva timp, cum că leagănul, cel puțin tu ai zis numai al Europei, ok, eu luăm numai cu Europa, este aici în România, pentru simplu fapt că vezi, deci aici este strict părerea mea. Pur și simplu părerea mea este că suntem exact, e un nume de album lui Mike and the Mechanics, se numește Beggar on a Beach of Gold, adică cerșetor pe o plajă cu aur. Cam așa am eu, uite, mă trec fiorii, cam așa am eu cumva percepția legată de vremurile pe care le trăim și cam cum ne identificăm noi. De câtă forță este neamul ăsta, de câte valori poate să aibă neamul ăsta, de ce tradiție există în spate. Faptul că ne punem întrebări, faptul că suntem conștienți că facem parte din acest egregorat neamul românesc, faptul că ne simțim bine aici și în momentul când plecăm undeva ne este dor de acest loc, asta trebuie să ne spune foarte mult. Deci faptul că suntem aici nu e întâmplător. Și că bunul Dumnezeu ne-a dat să fim aici și să fim mândri de acest neam, de acest popor, de acest pământ. De ce să nu? Că ne-a dat atâtea bogății și că suntem încolțiți în toate părțile, asta ne și cam merităm, Ionuț. Păi da, să știi că neamul ăsta are mulți oportuniști. Tu ai văzut cenghesoale la borcanul cu miere față de cenghesoale la borcanul cu apă? Da. Ca să nu zic cu altceva? Da, oportuniști sunt peste tot și n-am dus să gândiți-vă, gândește Ionuț, începând cu Burebista sau poate mai de mult, de la ce știm de la el, mulți lideri ai noștri au fost uciși de ai noștri. Decebal, da, a fost trădat. Burebista a fost ucis de nobilii daci. Mihai Viteazu, trădat. Da, Cuza, Cantemir și așa mai departe. Deci, aproape toți cei mai de seamă. Cei cu capul plecat au rezistat cât au rezistat și, dar au fost înlăturați. Adică n-au trebuit să intervină alții, că ne-am făcut noi treaba singuri. Și ce făcea Ștefan cel Mare, că la Huș și Ștefan cel Mare a stat mult, vreo aproape 17 ani din cauza tătarilor. Când avea iscoadele lui. E clar, orice domnitor avea iscoade întotdeauna. În momentul când mirosea că ceva nu e în regulă cu anumiți boieri, el a avut multe lupte, an de an lupte, îi băga în prima linie. De acolo șanse rar când scăpai. Dacă scăpai, era bine, te trimitea la următoarea și... Deci el
adică de asta și rezistat, a fost un bun strateg și a rezistat de-a lungul timp. Dar cât s-au rezistat cu el? Când ești la Ion Vodă cel Viteaz, a fost omorât în 2 de cămili, a fost ucis ca pe o câine, trădat de români. Și mulți, și Cuza, și luat din pat și trimis în exil. Da, vezi, totuși eu cred în bunătatea poporului ăsta. Da, poporul de rând, da. Știi în ce, dar politicienii ok, aici vrei se să cu miere. Ei sunt cei care, și nu întotdeauna din momentul când ajung la putere, uită. Deci pur și simplu le zăpăcesc mințile aceste energii ale puterii. Da, să știi că așa, te identifici cu puterea. Puterea pervertește, eu am trecut un piculeț, asta de mult. Am mirosit un piculeț puterea asta în sensul că la un dat am fost câteva luni directul de școală. Mă identificam cu școala respectivă. Deci nu plecam acasă până nu vedeam că totul e în regulă, până nu vedeam că totul e pus la punct, până nu vedeam. Deci mă identificam, parcă era bunul meu. Și în momentul când am plecat, parcă nu mai era nimic acolo. Nu era decât, mă duceam la școală la elevi și atât, doar elevi mai erau. Deci puterea, de multe ori, nu că neapărat îți ia mințile, dar e o energie a puterii care te acaparează, te înlănțuie. Și probabil și politicieni trec prin asta. E greu să ești drăguț că spui echilibru. Probabil. Da, ok, probabil că și ei trec prin așa ceva. Sunt și politicieni de treabă. Absolut. Care nu-și uită sorgintea și probabil își fac treaba. Întotdeauna cât există, pot și, da. Exact cum este Inu și Iangu, unde este unul este și celălalt. Da. Să știi că ai răspuns chiar tuturor celorlalte 5 întrebări. Mai aveam un capitol. Te rog frumos. La capitolul 11, atenție, migrațiile indo-europene dinspre matca originală. Am așteptat obiectul tău pe care tu mai vrei să-l lași. Dinspre matca originală. Vorbim de matca dacică. Matca Carpato-Danubiano. Indo-europene, exact. Migrație din matca dacică. Migrațiile indo-europene, areenii din Carpați, mesageții. Bine, denumiri care unele sunt discutabile, dar vreau să vă spun că am fost cumva fascinat de aceste migrații, am mers cât am putut pe urmele lor, am ajuns doar până în Italia, dar am fost și până în nord, am fost în Suedia, am fost până în Laponia, am găsit elemente ezoterice care le întâlnim și în zona carpatică și acolo, am găsit tumuli, nu din pământ, am găsit în Laponia tumuli, deci în zona Galivari, tumul din piatră, pentru că materia primă e piatră acolo, solul e foarte subțire și mai și rezistent. Și piatra, tumul este din piatră, iar în deasupra tumulor unii sunt sculptați și am găsit triunghiul cu gaură în mijloc. Care l-am găsit, simbolul că l-am găsit și în lumea dacică, în lumea. Bine, nu neapărat ar fi ajuns, dar nu este exclus că migrațiile să fie ajuns după aia, după retragerea ghețarilor, în acele migrații europene, să fie ajuns și anului triburi, unele sate. Mă gândesc că așa ce opinie merită ne arăți că am găsit semnul Aum din zona Indiei și pe spatele unei statuete de aici. Am găsit triunghiul cu punct în centru în Laponia, pe care îl găsim și aici. Acum o fi o întâmplare. Trebuie să înțelegi că cei care ne ascultă, printre cei care ne ascultă, sunt și mulți sceptici. Și eu spun, dar e normal să fie mulți sceptici. Un triunghi cu o chestie, unul și o Vicu, e normal să fie foarte mulți sceptici, dar este normal să verifice. Așa numai că ești sceptic, adică în momentul când ai măcar câteva elemente care să aducă câteva, de exemplu ai tumulul, care e în forma care este, ai niște triunghiuri, ai niște, am fost la muzeul din Stockholm, la muzeul din Uppsala sau știu eu, da? Când găsești anumite elemente acolo, îți pune, mi-am pus semne de întrebare, nu le-am legat neapărat cu lumea dacică, n-am zis, îmi pune și semne de întrebare. Mai târziu, dacă o să vină și alte. Pentru că și ei își pun semne de întrebare, și ei își pun. Băi, ei n-au o istorie mai veche de epoca bronzului, ei n-au paleolitic, n-au neolitic, n-au neolitic, ei vin pe epoca bronzului, sfârșit de epoca bronzului. Deci mergi la nemți, polonezi, Polonia de Nord sau zona scandinave, nu, au o istorie mai veche de mă rog, 2-3 milenii. Nu, pentru că a fost o perioadă, sau să zicem, până la 4-5 mii de ani, max. A fost o perioadă când ei nu erau condiții climatice de așa natură încât nu se putea rămâne la acel loc.
Deci toate lucrurile astea sunt în broșura asta, editată în 2 volume de... pot să nu mă duc la sală, dacă miști de 10 ori cu ea, e echivalentul cu mersul la sală. Kilogram și bate, cred că. Cred că nu, are mai mult, zic că nu cantitatea e mă ocup de aprovizionare la restaurant, așa că pot să zic că are 2 kg lejer, cred că chiar spre 3 kg cartea asta. E în 2 volume, 1000 de pagini în total amândouă. Nu, chiar mă ocup și de aprovizionare și am o gradație pe mușchi. Exact, știu gramajul. Toate lucrurile astea sunt în carte și în timp ce tu vorbeai, eu le răsfoiam efectiv, pe cameră se vede că sunt poze, sunt diagrame, tabele, desene, trimiteri, întoarceri. Am făcut-o cât mai științific, pentru că știam ce mă așteaptă. Foarte bine. Eram tăbăcit, adică am scos Misterul Zeițilai să ia și am cam fost așa luat în balon, că misterul, ce mistere, ce zeițe, ce... Da, niște statui, niște lutarți acolo. Nu e chiar așa, adică până la urmă acei profesori au recunoscut cumva că, am văzut în studiile lor că recunosc că într-adevăr sunt altceva decât credeau ei. Bine, acum v-am mai spus, eu am și studii monografice, săpături, am chiar un studiu arheologic foarte bine pus la punct, în sensul că am săpat o cetate dacică, unde am găsit și cucuteni la nivel inferior și mai multe nivele. E vorba de cetatea Bazga, Răducăneni, județul Iași, unde am săpat-o exhaustiv, mi-a luat peste 10 ani. Doamne, să sapi exhaustiv o cetate. Da. Și ce să vă zic, am publicat cartea. Deci monografia arheologică Bazga cetățuia se cheamă. Da, nu am la mine. Deci și un studiu, dar am făcut și un studiu despre, deci cu partea de geografie, pentru că mi-a plăcut foarte mult și geografia, am făcut și un studiu de paleontologie, am găsit cu colegii de la Iași, Cluj și București, am găsit multe fosile, de fapt ei au venit prima dată și au găsit, mi-au stănit pasiunea și față de acest domeniu, mai ales cu cei de la Iași, și am găsit fosile de gazelă, de girafă, de elefant, de tigri, vorba de peste 7 milioane de ani în urmă, când era un climat tropical. În zona Iașiului. În Paleoalbii. Ok. Da. Și le-am publicat în această cărțulie. Dar nu e posibil... Fosile preistorice din zona Hușilor. Eu m-am limitat la zona pe care am cercetat. Nu e posibil să fi scăpat din zooul din Huș de acum 17.000 de ani? Provocare. După aia, o altă contribuție despre trovanți, cum îi spuneai și tu la un dat, despre trovanți sunt niște pietre care cresc, niște pietre quasi rotunde, să spunem așa, marea majoritate sunt rotunde sau sferice. Pietrele acestea, de fapt ele sunt niște concrețiuni crezoase. Eu am studiat pentru zona noastră, pentru Podișul Central Moldovenesc. Am mai făcut studii și cei colegi de la Cluj, vorba de domnul profesor Vlad Codrea, a făcut un studiu și alții, au mai fost și alții, dar sunt puține lucrări despre acest subiect. Am mai cercetat în studii foarte pertinente și domnul Mircea Țicleanu de la Institutul Geologic Român și au mai fost și alții, dar vă spun, în general studii sub formă de articole. Deci practic sunt 2 cărți. Asta e o carte care recunosc că am apelat și eu la experiența lor. Am făcut și niște studii interdisciplinare, adică am dat și niște probe, adică am trimis niște probe la Institutul Geologic Român, mi-a făcut niște probe pe câteva situri, le-am situri așa geologice și mi-a determinat, adică și mi-a arătat că într-adevăr ei nu sunt, de fiecare zonă are specificul ei, unele sunt, să zicem, quasi pătrate, unele sunt quasi columnare, unele sunt sferice, quasi sferice și așa mai departe. Deci depinde foarte mult de zonă, de materialul aluvionar, de mișcarea de rotație a Pământului, unde spun că ar fi vorba de mișcarea de forța Coriolis, unde ar fi vorba de migrația sărului și așa mai departe. Deci un cumul de factori. Da? Așa am mai făcut un studiu asupra unor... există o carte, mi-a plăcut foarte mult, Vulcan Noroieș. Am găsit în zona mea, când eram copil, povestea o bătrână acolo, uite aici pe Valea Moșneșoare, este un vulcan care a erupt, afară. Și dar nu l-am găsit atunci. Și după ani și ani, făcând o cercetare în zona, am găsit la Cozmești, județul Iași, pe Valea Moșneșoare, un vulcan Noroias. 3 metri înălțime, cu o circumferință de vreo 25 de metri și borbolosea încă de afară apă.
Nu era un vulcan din ăsta cu lavă, era un vulcan noroios, cu noroi. Da. Dar pentru noi era o chestie inedită. Și pe aia am găsit și alții prin zona, și am găsit Valea Săratei, Valea Prutului, am găsit mai mulți. Și am făcut un studiu, i-am zis, băi, stai un pic, sunt numai la Buzău. Păi am fost la Buzău. Păi am luat-o pe Valea Buzăului, și am mers până în sus la Arbănaș, de la Berca până la Arbănaș, mi-am luat 3 zile, mi-am luat cortul și am cercetat toți vulcanii. Sunt mulți, foarte mulți vulcani fosili. Lumea nu știe, mulți se duc la pâclele mari, pâclele mici și atât. Dar nu ui, deși frumos sunt tăieri la Arbănaș. Am mers acolo, eram singur, nu vizitator, nimic. Păi era o zonă sălbatică, un peisaj lunar, deci selenar, foarte fain. Dar borbolosea atât de puternic și așa, parcă se simțeau acele entități telurice. Mi-era la un dat frică. Deci, băi, cine știe, borboloseau și era așa de puternic și zgomot atât de asurzitor. Deci, vedeți, toate mișcările telurice, toate misterele astea la naturii m-au atras dintotdeauna. Și unde a fost, m-am dus și eu, am mai cartat peșteri. Am scris o carte despre peșterile. Și de vulcani, am cartat toți vulcanii din România. Am fost la Sibiu, toți vulcanii la Homorod, din România. Wow. La Huș, la vulcane roșii de la Berca până la Arbănaș. Deci vulcanii din România sunt nu numai la Buzău, sunt mai multe locuri ale României. Acolo sunt gaze de șist la mare adâncime, aduc presiunea, apei, apa se decantează și ea vine spre suprafața gazelor. Și la alte presiuni ale pământului, ale presiuni telurice, să spunem așa, ea se șterge spre suprafață, în zonele cele mai subțiri ale scoarței terestre. Și aduce la suprafață, aduc săruri. Deci am găsit, de exemplu, la Dolhești, am găsit în județul Iași, am găsit vulcanul Roz de acolo, îmbogățit cu ape cu ion de argint. Puține locuri din România. Deci apa spre suprafață trece într-un zăcământ de argint. De argint. Da. Poate un zăcământ izolat, cine știe, sau nesemnificativ. Pe Valea Săratei, vedeți, Valea Săratei, nu întâmplător. Am găsit sare, adică izvor cu apă sărată. Deci, vedeți, sunt tot felul de chestii. Vicu, Gata, mă opresc aici. Rămăsese să le răspundem și ascultătorilor noștri. Vreau 5 întrebări, dar să știi că le-ai răspuns. Am înțeles. Așa cum mi-ai răspuns, cum mi-ai răspuns și mie dintr-o intervenție și prime și ultimei. Sincer, suntem campioni, că este emisiunea care am depășit cel mai mult timpul alocat emisiunii. Dacă vrei. Dar sunt absolut convins. Dar să știi că te felicit pentru prima ta participare la Vitamina C. Pentru că sunt convins că vei reveni. Eu de-abia aștept să facem o nouă ediție, să continuăm ceea ce am început astăzi. Am fost invitat și la Târgu de Carte la Gaudeamo, s-a prezentat și acolo, mi-a plăcut foarte mult și acolo, adică e prima dată. Oricum e prima este dată când sunt invitat la Târgu de Carte. E o realizare imensă cartea asta. Eu când am văzut-o, am zis, în prima fază am zis, Dumnezeule mare, să scrii despre Dacia esoterică e la a doua ediție. Deci pentru că am avut prima ediție în 2020 și acum 2 ani eram așa ediție. un pic cu ochii mari, după când am avut citit mai volumul de carte, am zis, indiferent că ți-ai putea da cu părerea în vreo carte, n-ai cum să vorbești atât de mult despre ceva atât de și înalt și... Că deși unii colegi nu neapărat că blamează, dar zic, ce mai scris ăla acolo. M-am întâlnit cu un coleg și zice, băi, am auzit de cartea aia, nu cred în ce scrii tu acolo, dar hai te rog, dă-mi și mie cartea. Foarte bine. N-am reușit să-i dau, probabil să-i dau. Dar să știi că, în general, să fii sceptic nu e greu. Greu este să fii sceptic și să începi să cauți, să vezi dacă e așa sau nu. Să verifici. De fapt, de aici începe creșterea. Vicu, îți mulțumesc foarte mult pentru prezența ta. Tu acum ești aproape proaspăt, că ai venit cu vreo oră, 2 înainte de emisiune direct de la Huș în Brașov. Am plecat de la 10 din Huș. Cu familia împreună. Și după ce urmează iarăși drumul înapoi. Nu, vreau să fac o călătorie, un piculeț prin... Poate chiar prin zona Buzăului, tot am vorbit de vulcani. Poate merge și pe la Șinca Veche și... Da, că nu e departe, da. Am fost acolo o lună, am fost cu elevi, am avut o excursie la Șinca Veche și pe aia am urcat, ne-am dus până la părintele, la Chilia Părintelui Arsenie Boca, de la Sâmbăta de Sus până sus, pe Valea Sâmbete, aproape de vârf, la Chilie.
Mulțumesc foarte mult, Vicu, pentru prezența ta Și la eu mulțumesc Vitamina de C. suflet și mai auzim, oricum, noi știi ținem cum e, legătura. e urarea cu ține tot așa, eu sper să o ții mai bine decât până acum. Nu uita, la toamnă aveam săpături, iar cei care ne ascultă, dacă dintre dumneavoastră sunteți pasionați... Deci ori ziceai deja că la cunoașteți mai toamnă avem săpături. Da. Mă pui cap de listă. Șef de trip Vezi de că am auzit săpători. și alții și n-au venit. Eu sper că ți-ți Deci cum direct. știi tu să crești miza așa? Așa. Nu, e frumos. În primul Bun, rând, deci la toamnă avem săpături. măcar într-un weekend Acum să ești în obținerea aprobărilor pentru săpăturile respective. Da. Ai zis că cine vrea să mă contacteze pe mine, ok, Exact, și da. îi Nu, am nevoie de direcționeze către voluntari, tine. am nevoie, pentru că, după cum v-am spus, statul român nu ne dă, acum nu știu care e statul român, dar statul nu ne dă niciun leu. Din fericire, statul român ne dă solul. Da, corect, da. Și atunci trebuie să... Bine, mai sunt și sponsori care sunt și probabil pentru o pizza, pentru un suc, pentru cei care... Că voi avea și elevi. De asta, de obicei, de ce fac în septembrie? Pentru că începe școala. Stai așa că dacă e... Începe școala și am elevi de liceu care îmi vin după amiaza, în weekend, cu contract de voluntariat și poate faci și opțional de arheologie. Deci fii atent ce idee mi-a venit. După ce ne apucăm și facem săpături toată ziua, când ne retragem și noi spre casă așa, spre seară, facem și un atelier de ăsta de gătit în care să învăț eu niște lucruri și, așa, și niște tehnici și minuni. Super, de ce nu? Uite, așa facem. Să combinăm utilul cu plăcutul. Da. Exact. Perfect. Mulțumesc mult, Vicu. Și Abia aștept să ne revedem. Și mult succes. E o emisiune extraordinară. Da, nu mă așteptam. Nici eu. Învățăm, să știi, Ionuț, învățăm tot timpul. Adică, nu știu, spunând anumite lucruri despre tine, despre ce ai făcut tu la alții, și tu la rândul tău înveți de la ei prin faptul că te provoacă, ești ascultat și simți că trebuie să dai ce mai bun din tine, că să dai tot ce știi și tot ce poți face. Și un lucru este esențial în viața fiecare dintre noi, perseverența. Chiar mă gândeam, știi, astăzi citeam un lucru foarte frumos care spunea: pentru a ajunge undeva trebuie să pornești. Nu poți să ajungi undeva dacă n-ai pornit. Da. Dar întotdeauna norocosul trebuie să fie cel care începe. Deci norocul este de partea celui care acționează, nu de partea celui care nu face nimic. Care începe și pe Acțiunea aceea este tenace. Acțiunea este net superioară în non-acțiune. Spunea cineva. Da. Mulțumesc, Ionuț. Și eu îți mulțumesc, Vicu. Ionuț Costin sunt. Vitamina C chiar intră acum în vacanță. Ne revedem la o nouă ediție în septembrie. Iubiți până deveniți iubire. Lucrurile bune nu se încheie aici. Le găsești și la restaurantul vegan Vegasmo Brașov și pe holistica.ro.